Mă bucur foarte mult că ați rămas și aveți în continuare interes pentru această dezbatere. Partea a doua a panelului va fi condusă de domnul Nic Fotin și îl invit să preia frâiele dezbaterii. Vom rămâne aici și vom da suportul și dumneavoastră, cei care doriți să interveniți în ordinea numerelor de pe tricou, cum se spune, vă invit să participați la eveniment. Mulțumesc mult de tot în continuare, Nic. Mulțumim și noi, doamna senator, mulțumim pentru onoarea de a asocia evenimentul de dimineață cu nenumăratele angajamente politice, rămânând ca după acestea să intrăm un pic în partea tehnică. Astăzi sunt în fața noastră în calitatea de parte a redacției 360 Medical, redacție care urmărește subiectele din sănătate și legat de supraviețuirea în cancer, organizează evenimente deja de câțiva ani. Fiind în mare parte tehnicieni la masă și pacienți, știm deja destul de bine care sunt provocările cu care pacienții trebuie să interacționeze în sistemul de sănătate când vorbim despre cancer, despre indicatorii epidemiologici și poziția României. Nu mai are sens să discutăm, că știm deja unde ne aflăm. Ne-au bucurat angajamentele de dimineață auzite de la parlamentarii noștri, ne-a bucurat apariția unei legi care să statueze lupta împotriva cancerului la un așa înalt nivel normativ, să vedem cum va evolua acest proces și sperăm că vom ajunge să ne amintim într-un mod, să zicem, cu plăcere de această luptă și că indicatorii aceia care plasează România la un nivel destul de rușinos să devină istorie. Eu o să las pe colega mea, Alexandra Mănăilă, jurnalist în domeniul sănătății, cu mai multă experiență decât mine, să modereze evenimentul și o să fiu alături de dumneavoastră. Mulțumim încă o dată, doamna senator, pentru ceea ce faceți pentru pacienții cu cancer. Vă mulțumim și noi pentru găzduire. Bună ziua, bine v-am regăsit la o nouă ediție a dezbaterii Cancer Survive 360. Suntem la a treia ediție de când celebrăm practic supraviețuitorii de cancer din România. Cum probabil ați auzit sau bine știți, sunt peste 12 milioane de europeni supraviețuitori de cancer. Aș fi tare curioasă să știu câți români sunt supraviețuitori de cancer, dar acum nu prea avem statistici în România. E greu de aflat. M-aș bucura să știu, în schimb, că sunt din ce în ce mai mulți. Așadar, n-aș vrea să lungesc lucrurile, vreau să le mulțumesc tuturor speakerilor de astăzi care au spus prezent la această dezbatere și care au venit să ne împărtășească din experiența lor în ceea ce privește supraviețuirea în anumite tipuri de cancere. Vorbim aici de medici renumiți care ne vor vorbi astăzi despre asta, dar și de pacienți care au avut curajul și supraviețuitori să ne spună povestea, să-și deschidă inimile și să ne spună prin ce experiențe au trecut. Aș vrea să începem cu accesul românilor la inovație și influența politicilor de sănătate asupra supraviețuirii pacienților oncologici. Aș vrea să o invit pe doamna dr. Ioana Bianchi, director relații externe în cadrul ARPIM, Asociația Română a Producătorilor Internaționali de Medicamente, să ne spună mai multe despre acest acces al românilor cu cancer la terapii inovatoare. Bună ziua! Vă mulțumesc pentru introducere și vă mulțumesc pentru invitație. Aș vrea să lărgesc puțin aria de
informare și să vorbim despre mai multe etape din supraviețuire, printre care și accesul la inovație. Aș spune că supraviețuirea începe cu informarea și educarea asupra factorilor de risc și pentru că ați pomenit câțiva indicatori care ar fi bine să se regăsească și în orice plan național de cancer. Organizația Mondială a Sănătății preconizează pentru consumul de alcool scăderea acestui consum pe cap de locuitor cu 20% până în 2030 față de nivelul din 2010, iar pentru consumul de tutun scăderea cu 30% până în 2030 față de consumul din 2010. Dar odată identificați acești factori de risc, trecem la etapa următoare, stabilirea de riscograme pentru pacienți, deci de profile de risc individuale și utilizarea anumitor instrumente care se cheamă calculatoare de risc. Iar un astfel de calculator de risc se cheamă chiar CanRisk. Este un instrument dezvoltat în Canada pentru stabilirea riscului de dezvoltare al cancerelor de sân și ovariene pe baza istoricului familial, a factorilor genetici și așa mai departe. Trecând dincolo de stabilirea riscogramei, ajungem la programele de screening, care trebuie să fie populaționale și după o metodologie în concordanță cu recomandările europene. Recomandări europene pe care le-aș prezenta foarte, foarte pe scurt sunt recomandările Consiliului Uniunii Europene, deci pentru screening-ul de coluterin. Acesta se face la femei cu vârsta între 25 și 64 de ani, odată la 5 ani, prin testarea pentru detectarea infecției persistente cu HPV. Dacă media europeană este de aproape 60%, în România suntem la mai puțin de jumătate, aproximativ 30%. Pentru sân, testarea se face prin mamografie, odată la 2 ani, femei cu vârsta între 45 și 69 de ani și se poate anvizaja extinderea chiar până la 74 de ani. Dacă media europeană este de 35%, în România suntem la 7,9%. Iar pentru cancerul colorectal, testarea se face prin FIT. Pentru persoanele cu vârsta între 50 și 74 de ani, odată la 2 ani, media europeană este de aproape 20%. În România suntem la mai puțin de 3%. Recomandările Consiliului pentru screening se referă și la introducerea a două noi programe de screening pentru cancerul broncopulmonar prin CT cu doză redusă anual pentru toți fumătorii sau foștii fumători care sunt mai în vârstă de 50 de ani și pentru prostată, pentru bărbații cu mai mult de 50 de ani prin testarea PSA-ului. Iar la nivelul Uniunii Europene sunt câteva proiecte de culegere de informații despre screening. În două dintre ele este inclusă și România. Mă refer la proiectul SOLACE, care se urmărește să elaboreze ghiduri și pachet de implementare pentru screening-ul cancerului broncopulmonar și să implementeze 3 proiecte pilot în 10 țări cu mai mult de 12.000 de participanți. Din acest proiect face parte și România prin Universitatea de Medicină și Farmacie Carol Davila. Proiectul se va derula în perioada 1 aprilie 2023 aprilie 2026. Al doilea proiect din care face parte România este proiectul TOGAS pentru prevenirea cancerului gastric.
iar România este reprezentată de Universitatea de Medicină și Farmacie Iulius Hațeganu. În fine, ultimul proiect, dar care este extrem de interesant pentru noi, pentru că urmărește să culeagă date despre performanța programelor de screening la nivelul statelor membre, se numește CanScreen ECIS. Va rafina indicatorii de performanță pentru screeningurile pentru cancerele de sân colorectal și de coluterin și va dezvolta noi indicatori pentru cancerul bronhopulmonar, durata acestuia fiind de la 1 septembrie 2022 până pe 29 februarie 2024. În momentul în care ajungem la suspiciunea de diagnostic, începe așa numitul traseu al pacientului, care trebuie să aibă timp bine determinați în documentul de propuneri din cadrul campaniei Împreună învingem cancerul. Propunerea era ca intervalul de timp de la suspiciunea de diagnostic până la diagnosticul de certitudine să nu fie mai mare de 30 de zile, iar până la inițierea tratamentului nu mai mult de 60 de zile. Încă de la începutul suspiciunii de diagnostic, cred că trebuie dezvoltat un plan de supraviețuire în care să fie implicată o echipă pluridisciplinară, iar în etapa de tratament, care din punct de vedere al accesului la medicamentele inovatoare pentru pacienții români, avem o durată de acces de 991 de zile, unul din trei medicamente aprobate în perioada 2018-2021 rambursate în România, și jumătate din aceste medicamente rambursate sunt rambursate în cadrul unor contracte cost-volum, ca să vorbim și de sustenabilitatea financiară a sistemului. Deci, revenind la această etapă de tratament, pentru că medicina devine din ce în ce mai personalizată, pe lângă accesul la medicamente inovatoare, este important și accesul la testările genetice. De altfel, este și o recomandare a raportului London School of Economics din 2020, accesul la oncologia personalizată în Europa, care menționează ca recomandare de politică că toți pacienții eligibili ar trebui să aibă acces la testare de biomarker rambursată în totalitate și care să fie inclusă în traseul standardizat al pacientului, atât la diagnostic cât și pe parcursul bolii. De asemenea, important este și accesul la serviciile medicale, radioterapie, radioterapia stereotaxică, chirurgia oncologică, chirurgia oncologică minim invazivă, care la noi deocamdată nu este foarte răspândită peste tot. Și ultimul pas al acestui traseu se referă la calitatea vieții pacienților și la îngrijirile de suport și de paliație. La nivel global, au apărut indicatori de monitorizare a calității îngrijirii pacienților și în spital sunt indicatorii ICOM, deci este Consorțiul Internațional de Măsurare a Rezultatelor în Sănătate. Sunt indicatori dezvoltați pe fiecare tip de cancer și care pot fi adaptați și implementați în spitale. În al doilea rând, foarte important este suportul psihologic, dar și nutrițional, dar și cel de refacere fizică. Și toate aceste lucruri trebuie să poată fi monitorizate. Deci avem nevoie de date
Avem nevoie de registre, dar nu numai de registre, avem nevoie de sisteme care să permită, de exemplu, transmiterea informațiilor imagistice de la un spital la altul pentru o eventuală a doua opinie. Și avem nevoie de indicatori care pot fi de proces și noi suntem foarte obișnuiți în România cu indicatorii de proces, câte întâlniri s-au făcut, câți oameni au fost formați, dar avem nevoie și de indicatoare de, și de indicatori de rezultat. Și m-aș bucura ca într-un plan național al cancerului să văd ca indicator de rezultat că ne propunem să scădem mortalitatea evitabilă cu 15%, că ne propunem să vaccinăm HPV, dacă acum suntem la sub 10%, 35% până în 2025. Vă mulțumesc pentru răbdarea de a mă fi ascultat și vă stau la dispoziție dacă sunt întrebări. Mulțumim și noi și pentru că s-a vorbit aici de indicator, mă uit către domnul profesor Patriciu Achimaș Cadariu, care a lucrat la Planul Național de Combatere a Cancerului și știu că existau indicatori acolo. Ce ne puteți spune în momentul de față? Noi toți am lucrat și doamna Bianchi și alți participanți de astăzi și lista aceea a stat în transparență o lungă perioadă și tot discutăm cine a fost, cine n-a fost, a fost sau n-a fost revoluție. Nu știu exact dacă am fost, dacă n-am fost, dacă ne-am răzgândit între timp, dacă avem nevoie de o aprobare de undeva, dacă n-avem nevoie de o aprobare de undeva și de tot. Știți cum e? Indicatori există, există lucruri foarte clare. Dar o să vă zic o poveste. Eram prin gimnaziu și țin minte că eram niște bagaje enorme la școală, toate cărțile, manualele acelea copertate, niște caiete groase și acum țin minte pe la de matematică avea niște coperți portocalii mânjite cu pix, oribil. Și veneam acasă și îmi puneam toate cărțile alea pentru temele pe a doua zi și mă îngrozeam. Și mă uitam în curte, aveam un coleg într-o curte alăturată, îl vedeam prin geam, juca fotbal. Se distra, se juca. Și m-aș fi jucat și eu extraordinar de tare. Și mă gândeam cum să fac și cum să nu fac. Și mă gândeam, așa l-are teme de făcut. El de ce se joacă? Le copiam pauză de la noi. Și am avut o discuție cu bunicii mei. Am avut pe subiectul ăsta, ai niște oameni foarte înțelepți care trecuseră prin al doilea război mondial și bunicul meu fusese zvântat din armată și era foarte fericit și adică fericit, era mulțumit cu viața lui și bunica mea. Și a explicat că dacă fac zi de zi temele alea, o să fiu ceva în viață. Și bunicul meu mi-a zis, dragul tati, că așa am zis, am crescut o perioadă, să te faci și pantofar, dar fă-te pantofar de lux. Pe noi cred că ne bântuie problema, cum se numea în zona noastră, Schuster, sau pantofarului de prost, acelui care pune numai niște pingele de 3 lei. Și asta o vedem în toate domeniile. Și dacă în continuare vrem să copiem în pauză, să facem chestii de-astea pe genunchi. De fapt, asta e ce în transparența aia de, nu știu, noutăți, e o chestie copiată în pauză. Așa vor fi și rezultatele. Eu nu-mi doresc asta, fiindcă bunicul meu mi-a zis să mă fac pantofar de lux. Și, indiferent de opțiuni politice, chiar nu contează. Am candidat pentru pacienții de cancer și am spus-o asta partidului în care nu contează, dar cei cu care am lucrat au avut toți bunici care le-au spus să fie pantofar de lux, chiar dacă sunt pantofari. Și despre asta e vorba. De aceea e nevoie să existe indicatori și să-i urmărim. Și dacă noi atingem, nu e o problemă, că nici temele alea nu erau făcute extraordinar de bine în fiecare zi. Și ne-am luat numai 10 și am mai luat și 7 și m-au certat și am luat și 8 și m-au certat și în fine. Păi am luat și 10. Dar am urmărit în fiecare zi și am apucat să mă și joc. E exact același lucru.
Dar aici nu e vorba de o pingea care pică sau nu pică, ne vede lumea sau nu ne vede lumea. E vorba de viață și de moarte. Și dacă nu știm să prețuim viața și moartea, să o respectăm, cum se cuvine, fiindcă e vorba și de sfârșitul pacienților, care trebuie să fie demn. Dacă nu putem să respectăm nici lucrurile astea, înseamnă că nu suntem oameni. Și de aceea, tot ce a spus doamna Bianchi se aplică dacă vrem să facem lucruri bune pentru concetățenii noștri. În rest, copiem în pauză. Vă mulțumesc! Aș vrea să mă întorc la domnul doctor Cătălin Radu, tot în partea industriei de medicamente, director general Bristol-Myers Squibb, și să-l întreb la fel despre accesul la medicamente de ultimă generație, care este opinia dânsului în ceea ce îi privește pe pacienții oncologici din România. Vă mulțumesc. Vă mulțumesc pentru invitație, în primul rând, doamna senator. Mă bucur și sunt trist în același timp că au plecat atâția din invitații dumneavoastră. Pe de altă parte, mă scutește de multe mulțumiri pentru prezență. Mulțumesc destui. Am astăzi trei pălării, aș îndrăzni să spun. Și am să încep cu prima pălărie. Niciodată nu mi-am sărbat și eu ziua într-un cadru atât de impunător. Îmi sărbesc ziua. Nu mă aplaudați pentru zi, este ziua tot de supraviețuitor de cancer. Vă mulțumesc foarte mult. Să împlinesc 11 ani pe calendarul supraviețuitorului de cancer. Eram foarte supărat când eram mic că toți copiii mai aveau un nume și sărbau o zi de nume. Eu n-aveam, că Sfântul Cătălin nu există. Și acum am găsit un motiv să-mi sărbez în fiecare an o nouă zi. A doua pălărie este cea de reprezentant al companiei. Și în calitate de reprezentant al companiei, o reprezint cu mare, mare mândrie. Suntem adesea, ca industrie inovatoare, arătați cu degetul că suntem răi, suntem rapace. Dar aș vrea să spun un lucru. Fără inovație, fără cercetare, unii dintre noi n-am fi fost aici. Fie că e vorba despre COVID, fie că e vorba despre cancer, fie că e vorba despre multe alte boli. Tot prin cercetare și inovație a apărut și penicilina. Câți mureau înainte de descoperirea unui antibiotic? Așa că, indiferent de pasiuni, ar trebui să ne gândim că industria inovatoare este un partener, un partener real pentru o societate și pentru sănătate. A arătat cu degetul în momentul în care aceste parteneriate sunt reale și știu foarte bine că industria a contribuit cu know-how, cu opinii la crearea acestui plan de cancer. De ce? Pentru că noi în industrie cred că știm cel mai bine ce vine în următorii 5 ani, poate în următorii 10 ani. Dacă în România vom mai ezita până la a lua acțiuni concrete, până a lua măsuri concrete, se schimbă poate tratamentele, se schimbă complet abordarea cancerului și atunci planul nostru devine, înainte să înceapă, devine ceva inutil. Doamna președinte a casei care stătea aici s-a transformat. Ne spunea că 40% din bugetul programelor naționale se duc pentru medicația oncologică. Sună foarte mult, dar în același timp, medicația oncologică reprezintă doar 30% din cheltuielile cu tratamentul unui pacient oncologic. Și mai mult, din acel document pe care domnul profesor Candariu l-a menționat ca fiind postat la rubrica Noutăți, se spune foarte clar că România este doar la un sfert din media europeană în ceea ce privește cheltuielile pentru pacientul cu cancer.
vă dați seama că procentele, ele parcă absorbe cancerul mult. Nu, absorbe în continuare foarte puțin. Foarte puțin. Domnul profesor Cercel a spus în sprijinul inovației câteva informații despre melanomul malign. Sunt mândru reprezentant exact al companiei care a reușit să ducă supraviețuirea la 5 ani prin imuno-oncologie în melanomul malign la 52%. Avem acum datele la 7 ani. 48% din pacienți sunt în viață la 7 ani. Înainte de această inovație, tot domnia sa a menționat, supraviețuirea era incomparabil mai scăzută. Mare majoritate decedând în interval de un an. Să ne înțelegem. Despre asta discutăm. Dar inovația nu cred că se oprește aici. Și am fost întrebat de multe ori ce face compania dumneavoastră pentru societate, pentru sistem. Și n-am să reintru în discuții ce face oferind cele mai joase prețuri din Europa, oferind înapoi 25% clawback, pornind de la 35% plată înapoi către sistem pentru cost-volum. Am să mă refer la ceea ce spunea Ioana Bianchi vis-a-vis de ce înseamnă creșterea șanselor de supraviețuire. Înseamnă prevenție, înseamnă educație, înseamnă conștientizare. Și am văzut că pe mese este o mică broșurică, se numește Ascultă-ți tusea. Și este susținută de compania noastră. Ajută la conștientizarea faptului că o banală tuse poate fi un simptom de cancer broncopulmonar. Este afecțiunea care gravitează ba pe locul 1, ba pe locul 2 în această țară la incidență, iar mortalitatea este încă una extrem de ridicată. Cam asta facem noi ca industrie inovatoare. Ajutăm cu absolut orice, dar înainte de toate ajutăm cu inovația care salvează vieții. A treia pălărie este cea de cetățean, aș drăzni să spun, de români. Și se apropie anul electoral cu o pleiadă de alegeri. Speranța mea este, și de-aia îmi pare rău că distinși invitați la ziua mea au plecat din sală, pentru că reprezintă, de fapt, votul cetățenilor. Dumneavoastră ați rămas și reprezentați votul cetățenilor, domn profesor, la fel. Este un apel. Un apel la o Românie, aș îndrăzni să-i spun nouă, dar aș mai completa, alu 9%. Alu 9% în sănătate. Pentru că astăzi avem mai puțin de un 9 întors, adică un 6. 9% reprezintă, de fapt, media europeană. Oare cum alții pot? Ca să ajungem la cifrele medii europene de supraviețuire și așa mai departe, ar trebui să și investim. Nu cred că se poate face fără bani. Putem face multe miracole, dar nu chiar pe toate. Mai este ceva. Tot un profesor Cercel spunea, domne, să mergem pe repede înainte. Să știți că Agenția Națională a Medicamentului a făcut progrese foarte mari în procesarea dosarelor de HTA. Cu toate astea, rambursarea durează peste 900 de zile. Este un întreg lanț. Ca să iei un minim de 45 de puncte, îți trebuie numai puțin de 8 țări. România ar fi teoretic a noua țară care ar putea să compenseze un medicament în Uniunea Europeană. Din nou, cifra aia nouă, e o coincidență, dar tot nouă. Haideți să votăm pentru acea Românie nouă, în care România este în prima jumătate a UE la performanțele sistemului sanitar, dar să ajungă și la finanțarea acolo. Este acea Românie în care pacienții, când primesc un diagnostic de cancer, ajung la spital sau acolo au primit diagnosticul, dar în secunda când au primit-o, să simtă că sunt pe mâini bune. Să simtă că au cu cine vorbi. Să simtă că au toate analizele la dispoziție și că nu durează 30 de zile imunopatologia. Sau,
pentru un pacient cu un cancer, cu o formă agresivă, deja 30 de zile este uriaș. Până la începe tratamentul, contează foarte mult. Eu am avut acest privilegiu pentru că am fost depistat când locuiam în Germania. Când am ajuns la doctor, am simțit că totul va fi ok. Mă uit în spitalele din România și îmi dau seama că de-abia din momentul ăla începe stresul adevărat pentru cei menți. România nouă e România în care sănătatea nu are culoare politică. Are un plan, o strategie multianuală și indiferent cine ocupă vremelnic acele scaune cu putere de decizie, înțelege că o națiune sănătoasă este o națiune care progresează. Este o națiune care poate crea valoare. La fel, o țară care are nevoie de educație. Și eu cred că putem să ne stabilim acest obiectiv măsurabil. Nu înseamnă că îl facem mâine, dar trebuie să-l țintim. Vă mulțumesc pentru invitație încă o dată și haideți să fim alături pentru această România al 9%. Mulțumim și noi, mai ales că ne-ați împărtășit din povestea dumneavoastră de viață, din experiență și că sunteți atât de optimist. Acest optimism sper să ajungă la supraviețuitorii de cancer din România. Și pentru că am vorbit despre inovație și despre accesul la tratamente, aș vrea să vorbim puțin și despre aderență la tratament și în ce măsură programele de suport pentru pacienți, pentru pacienții oncologici, îi ajută să fie mai aderenți la tratament. Doamna dr. Ioana Dinu, medic specialist în oncologie medicală la Institutul Clinic Fundeni din București, aș vrea să vă rog să ne povestiți mai multe despre acest subiect. Mulțumesc frumos pentru invitație. Este destul de dificil să vorbesc după atâtea personalități care sunt prezente în ziua de astăzi, dar voi încerca să pun în valoare care este importanța programelor de suport pentru pacienți. Ce înseamnă creșterea aderenței? Există un ceva de derulat? Slide-uri? Acum le dă colega mea, vă rog. Creșterea aderenței la tratamente poate avea un impact major la nivel populațional, comparativ cu îmbunătățirile aduse prin tratamentele respective. Ce importanță, de ce au importanță programele de suport pacienți? Pentru că ele pot duce la creșterea aderenței la tratament, care duc la multiple beneficii, atât pentru pacienți cât și pentru societate. Duc la îmbunătățirea stării de sănătate a pacienților și a prognosticului bolii, duc la creșterea ratei de succes terapeutic și, de asemenea, duc la creșterea eficienței managementului afecțiunilor cu impact economic direct. Programele suport pacienți sunt soluții pentru creșterea aderenței la tratament. Prin depășirea barierelor identificate, prin implicarea tuturor factorilor de decizie relevanți, plus combinarea intervențiilor personalizate, programele de suport pacienți au adus un plus de aderență de 10-25%. Dacă aderența în viața reală este de 35-65%, cu ajutorul programelor de suport pacienți, aderența a crescut la 70-90%, aderența ideală fiind de 100%. Canalele de succes în programele de aderență sunt fie mesajele text, fie mesajele pe adresele de e-mail, materiale educaționale tipărite, conversațiile telefonice cu pacienții, comunicarea online, sesiunile de lucru cu pacienții,
Voucherele de coplată sau reducerile de costuri pentru investigații, inițiative organizate de asociațiile de pacienți și, de asemenea, educație furnizată de asistentele medicale. Succesul acestor canale diferite depinde de specificul produselor și a afecțiunilor, dar și de înțelegerea aprofundată a nevoilor pacienților, orientarea către pacient, dezvoltarea unor instrumente adaptate nevoilor pacienților și continuitatea în furnizarea acestor abordări personalizate. S-a efectuat o analiză sistematică a unor studii publicate în perioada 2010-2020, unde s-a stabilit impactul programelor de suport de pacienți în Europa. Care a fost scopul și obiectivul acestor analize? Scopul programelor suport pacienți este de a furniza soluții, dincolo de medicația în sine, prin îmbunătățirea aderenței la tratament, îmbunătățirea rezultatelor clinice, a experienței pacienților și creșterea calității vieții legate de sănătate. Un număr tot mai mare de programe de suport pacient joacă astăzi un rol important în serviciile de asistență a pacienților, astfel că un număr tot mai mare de studii observaționale sunt în desfășurare pentru a fi evaluate din punct de vedere al impactului asupra stării de sănătate. Obiectivul acestei analize a fost evaluarea studiilor relevante desfășurate în Europa în perioada 2010-2020. Metoda prin care s-a realizat această analiză a fost revizuirea sistematică a literaturii de specialitate conform recomandărilor Prisma și Cochrane. Au fost evaluate studii observaționale și aplicate, publicate între 2010 și 2020 și au fost utilizate două definiții combinate ale programelor de suport pacienți. Prima definiție este definiția lui Ganguly, care definește programele de suport pacienți ca programe de self-management, care includ intervenții personalizate, precum consiliere individualizată legată de medicație, consiliere legată de afecțiune, training și suport legat de afecțiune sau medicație și remindere virtuale pentru îmbunătățirea comportamentului pacienților în relația cu medicația recomandată. Obiectivul programelor de suport pacienți este de a ajuta pacienții să-și gestioneze mai bine afecțiunea și regimul terapeutic complex, de a crește aderența la terapie și de a reduce complicațiile afecțiunilor, precum și povara lor financiară pentru sistem. Cea de-a doua definiție este definiția EMA, a Agenției Europene de medicină, care a fost colaborată cu definițiile din RCP-urile produselor implicate, conform autorizației de punere pe piață și le-a definit ca un sistem organizat, unde deținătorul autorizației de punere pe piață a unui produs primește și colectează informații relevante privind utilizarea produsului respectiv în scopuri medicale. Mai departe, au fost identificate 5216 studii în literatura de specialitate, din care s-au selectat 49 de studii care respectă definiția Ganguly, iar din cele 49 au fost alese 20 care respectă atât definiția Ganguly cât și definiția EMA. Cele 20 de studii au fost împărțite în 10 studii prospective, 5 studii retrospective, 4 studii cross-secționale și un studiu de caz. De asemenea, au conținut 9 studii comparative, o comparație directă pentru evaluarea eficienței și a beneficiilor de program suport pacient. 7 studii au fost comparații între programele suport pacient și cu brați non program suport pacient, adică standard of care, iar 2 studii au fost comparație pre- și post-intervenție program suport pacient. Afecțiunile incluse în analiză au fost scleroza multiplă, psoriazisul, poliartrita reumatoidă, osteoporoza, diabetul zaharat tip 2 și nu în ultimul rând, cancerul colorectal și cancerul de sân.
8 studii de program suport pacienți au fost analizate specific. 87,5% dintre acestea au furnizat programe educaționale legate de afecțiune și tratament, combinate cu monitorizarea pacienților via telefon, vizite face-to-face, prin e-mail, iar 2 studii au avut ca obiective livrarea la domiciliu a medicației și sau a dispozitivelor medicale. 75% dintre studii, obiectivul a fost atins. Au dus la creșterea aderenței și la persistența tratamentului, au dus la creșterea calității vieții legate de sănătate, la îmbunătățirea rezultatelor clinice și la reducerea costurilor asociate cu utilizarea resurselor sistemului de sănătate. Pacienții implicați în programul de suport pacienți au declarat un nivel crescut de satisfacție, astfel pe o scală de 0 până la 10, majoritatea pacienților au atins 8,59 puncte și ar recomanda aceste programe suport pacienți și altor pacienți. Datele din această analiză arată că aderența la tratament a crescut cu 61,8 până la 98,7% în funcție de studiu și, ca exemplu, aderența în studiu care a implicat pacienții diagnosticați cu cancer colorectal și cancer de sân a crescut cu 98,7%. De asemenea, s-a demonstrat o creștere semnificativă a rezultatelor clinice, ca de exemplu controlul glicemiei în diabetul zaharat de tip 2 sau remisia leziunilor cutanate din psoriazis și de asemenea s-a demonstrat reducerea semnificativă a costurilor asociate cu sistemul de sănătate. În concluzie, există un interes crescut pentru dezvoltarea și cercetarea programelor de suport pacienți. Programele de suport pacienți pot avea un rol important în creșterea aderenței și complianței la tratament, inclusiv în afecțiunile oncologice, îmbunătățirea clinică a stării de sănătate, creșterea nivelului de satisfacție a pacienților legat de afecțiuni, în special în afecțiunile cronice, pentru atingerea potențialului lor maxim. Aceste programe de suport pacienți ar beneficia de pe urma dezvoltării de ghiduri și recomandări care să standardizeze metodele și să poată evalua sistematic eficiența implementărilor. Una dintre companiile care au dezvoltat programe de suport pacienți este Totem Communication. Este o companie românească care este dedicată sectorului farmaceutic și domeniului sănătății, cu 20 de ani de experiență plină de succes pe piața românească, cu o echipă alcătuită din peste 100 de profesioniști, cu care au dezvoltat soluții inovative de business, cu un portofoliu amplu și complex de serviciu și cu rezultate demonstrate, recunoscute la nivel național și european. Totem are peste 10 ani de experiență în programe suport. Au dezvoltat mai mult de 20 de proiecte în care au fost implicați mai mult de 10.000 de medici, peste 100.000 de pacienți și în peste 12 arii terapeutice. În momentul de față există programe de suport pacienți pentru pacienții oncologici, în special pentru cei cu localizarea cancerului la nivelul sânului, ovarului, prostatei și a cancerului pulmonar. Sunt persoane care se ocupă de comunicarea cu pacienții, fie prin telefon, fie prin SMS-uri sau prin vizite la domiciliu de către asistentele medicale. Desigur că aceste programe de suport în pacienți sunt foarte importante pentru pacienți, iar pacienții sunt foarte mulțumiți că cineva, la un moment dat, o dată pe lună, este interesat de boala și de tratamentul său. Vă mulțumesc! Mulțumim și noi și aș vrea să rămânem puțin în zona inovației și a medicinei genomice. Aș vrea să invit pe doamna dr. Cristina Berteanu, medic primar ATI, doctor în medicină, director Neolife România, dar și specialist în terapia durerii, să ne vorbească despre medicina genomică în sistemul de sănătate și în special în cel românesc.
Mulțumesc foarte mult, mulțumesc pentru invitație, vă urez la mulți ani supraviețuitorilor și celor care aveți grijă de ei. Sunt foarte bucuroasă că acum un an am făcut parte din grupul de inițiativă al Zilei Naționale a Supraviețuitorilor de Cancer și că am ajuns să celebrăm speranța și încrederea în al doilea an. Și faptul că am făcut parte din grupul de experți care a lucrat la primul plan național de cancer a fost o experiență extraordinară de complexă. A fost practic sincronizat la planul european și obiectivele sunt obiectivele planului european, plecând de la screening, diagnostic precoce, tratament, recuperare, reintegrare socială, calitatea vieții. De asemenea, faptul că am participat la inițiativele legislative ale doamnei senator Pauliuc, începând cu concediul pentru aparținător, continuând cu consilierea psihologică pentru pacienți și aparținători, cu dreptul de a fi uitat, și apoi cu legea medicinei personalizate. A fost o mare bucurie și o mare mândrie ca om care a pornit la drum în 2013 la un proiect care acum cuprinde 6 centre de oncologie și centre multidisciplinare, dar focusate pe oncologie și radioterapie. Și pot să spun că multe din obiectivele planului le punem în aplicare. Chiar mai recent, Comisia Multidisciplinară o facem o dată pe săptămână cu Spitalul de Urgență Floreasca, ceea ce este o experiență extrem de complexă și benefică pentru ambele spitale. De asemenea, sunt foarte bucuroasă că am fost alături de Marius Geantă, care a înființat Asociația Română de medicină personalizată și apoi călătoria lui spre a se uni cu Asociația Europeană de Medicină Personalizată a fost benefică pentru toată lumea și acum reprezint MedLife Neolife, sunt director de proiect la proiectul Centrul de Competență în domeniul cercetării cancerului. Proiect care se bazează pe un consorțiu format din 5 instituții publice și 5 private. Este prima oară când privații participă la un asemenea consorțiu și acest proiect cuprinde multe din obiectivele Planului Național de Cancer. Este foarte ambițios și are ca una din temele majore medicina personalizată, pornind de la prevenție, diagnostic, tratament și este un fapt extrem de îmbucurător că s-a lansat această lege în ziua în care se împlineau 70 de ani de când Watson și Crick au descris structura ADN-ului și 20 de ani de când s-a lansat Human Genomic Project. Este o în continuare a legii drepturilor pacienților 43 din 2000 și cred că suntem una din primele țări care a lansat această lege, ceea ce va permite un cadru legislativ prin care să fie mai ușor aplicată și pacienții să beneficieze mai mult. Acest proiect PNRR are de asemenea tema genomicii foarte puternic inserată.
Pornind de la testarea comprehensivă genomică, trecând prin Next Generation Sequencing, prin farmacogenomică, dar și în viitor ne propunem existența acelor dry lab, laboratoarele computaționale, care reprezintă vârf de gamă în această știință. Dincolo de diagnostic, tratament, calitatea vieții, reintegrarea socială reprezintă și ea unul din obiective. Și apropo de medicină personalizată, în proiectul nostru există niște chestionare pentru calitatea vieții, dar și studiul unor biomarker neuroimagistici, pe baza cărora se iau măsuri de terapia durerii personalizate. Și îmi aduc aminte de ceea ce colegul nostru Deji Ciobi a introdus ca obiectiv și ca termen nou, acel smart card al pacientului oncologic, care face trecerea de la medicul specialist la medicul de familie și care însoțește pacientul oncologic de-a lungul călătoriei după ce tratamentul la medicul specialist s-a terminat. Aș vrea să îi dau cuvântul acum doctorului Dima Jordan, care este colegul meu de la MedLife și care este extrem de implicat în proiectul PNRR. Și am bucuria să anunț o campanie pe care MedLife și-a asumat-o și care este pentru copii și care îl are ca partener pe David Popovici, care și-a donat medalia pentru a face 100 de fundițe de aur pentru mici învingători. Te rog, Dima, să... Bună ziua! Se aude. Vă mulțumesc frumos pentru invitație. Mă numesc Jordan Dumitru. Eu sunt genetician de profesie și noi la MedLife avem un program care se numește Speranța în Mare de Cancer, în care oferim la toți copiii cu cancer din România un test comprehensiv de cancer. Acest test este un test pan-cancer, deci el își propune să secvențeze 523 de gene pentru mutații punctiforme, deleții, duplicații și caută gen de fuziune în vreo 1385 de alte gene. Ideea este că noi oferim acest test de anul trecut, din noiembrie, și avem niște concluzii, să zic așa, preliminare la tot ce am văzut, și este că, cum zice o vorbă veche, în cancer tot ce poate să meargă prost, la un moment dat o să meargă, și asta e exact ce găsim și noi. Faptul că genetica cancerului este foarte complicată este exact ce găsim și noi, și sunt foarte, foarte multe tipuri de mutații implicate, foarte multe lucruri care pot să meargă prost, și pe lângă acest lucru, faptul că aceste rezultate sunt foarte complexe. Adică sunt foarte complexe, foarte greu de găsit care sunt mutațiile, într-adevăr, care sunt driveri, care sunt pasageruri. Foarte greu de, fără aceste rezultate, de a avea o terapie, într-adevăr, personalizată, pentru că deseori mutațiile care le găsim, de exemplu, nu neapărat cum poți aibă o terapie personalizată adică țintită pe care care se poate folosi, dar unele sunt importante pentru prognostic. Plus, la copii este foarte complicat de interpretat aceste rezultate, pentru că copiii nu sunt adulți și la copii cancerul e o boală rară, de fapt. Și deseori există forme de cancer care sunt atât de rare că toate studiile care s-au făcut sunt pe 10-15 probe, de exemplu. Și atunci este foarte greu de ajuns la o concluzie referitor la impactul a unei sau alte mutații. Dar ideea este că
Rezultatele sunt interesante, sunt foarte complicate, foarte complicat de interpretat și de înțeles de fapt ce putem găsi, ce găsim și cum se poate aplica, dar în schimb pot într-adevăr ajuta foarte mult clinicienii pentru a vedea care sunt terapiile țintite, ce se poate face, care e prognosticul pacienților, plus că testul se, cum, indirect permite identificarea și a mutațiilor care duc la sindrome de predispoziție la cancer și atunci să vadă nu doar cum se va desfășura urmărirea și terapia pacientului cu respectivul cancer, dar cum se va face urmărirea și mai departe, dacă este sau nu prezent un, cum zice, un sindrom de predispoziție la cancer. Și ce vreau să zic este că foarte frumos că se discută foarte mult de terapiile țintite, terapiile personalizate, dar fără teste care să permită utilizarea acestor terapii, fără teste care să vadă dacă există răspuns la aceste terapii și nu există mutații de rezistență, de exemplu, care au fost selectate pe parcursul tratamentului. Este foarte, foarte greu de funcționat în medicina secolului 21. Cam acestea sunt lucrurile care vreau să vă le spun. Dacă aveți întrebări, vă rog. Eu zic să lăsăm partea cu întrebările puțin la sfârșit, dacă puteți să mai rămâneți. Aș vrea să trec mai departe, pentru că știu că sunt câțiva dintre speakeri care nu pot sta până la final. Îl avem pe domnul dr. Alexandru Grigorescu, cercetător științific, gradul 2, medic primar oncologie medicală la Spitalul Clinic de Nefrologie Carol Davila. Și știu că dânsul a pregătit câteva slide-uri legate de ce spun ghidurile europene despre supraviețuirea în cancer. Încercăm să vedem dacă funcționează. Nu despre supraviețuirea în cancer, aici este o confuzie. Sigur că nouă ne trebuie pentru orice acțiune de genul ăsta niște experți care să cunoască problema respectivă. Ne trebuie o colaborare, o rețea care nu există și nu există nicio colaborare reală între unitățile sanitare în România și ne trebuie anihilarea birocrației. Pentru că, de exemplu, eu am un pacient și a plătit unul din aceste teste genomice foarte scumpe, care în general nu îi folosesc la nimic, pentru că, de exemplu, în România avem pentru cancerul pulmonar 3 teste genetice, însă în America sunt 10. Ei le fac acum, anumite laboratoare le fac pe toate 10, dar nu ne folosesc și banii îi plătește pacientul. Deci este o, cum să spun, de asta trebuie experți care să spună, facem testele astea, să nu aruncăm banii oamenilor degeaba. Și birocrația în sensul că un pacient din acesta care și-a făcut testele și la care un medicament care nu e folosit în general, există în România, dar nu e folosit pentru diagnosticul lui. A făcut cerere la Ministerul Sănătății, după 2 luni s-a răspuns că trebuie să facă cerere la ANMDM, dacă mai apuca. Tratament de ultimă instanță. Deci sunt niște lucruri banale, dar de astea ne lovim. Și în privința asta a titlului, de fapt, una este supraviețuirea în cancer și alta este problema supraviețuitorilor în cancer. Eu așa am înțeles, problema supraviețuitorilor în cancer, care nu are legătură cu diagnosticul precoce, cu tratamentul de inovativ, e cu totul altceva. Și sigur că ultima problemă ar fi finanțarea și pentru această problemă a supraviețuitorilor și pentru cercetare în general, dar la asta nu ne așteptăm foarte mult, pentru că nu există un sac de bani în care cineva vrea să dea sau nu vrea, ci e vorba de puterea economică, care este cum este. Când vom avea o putere economică foarte bună, atunci și finanțarea în sănătate va crește. Deci asta e sigur. Și revenind la problema supraviețuitorilor în cancer,
Este vorba de o definiție a lor pe care a făcut-o Societatea Europeană de Oncologie Medicală, după care noi ar trebui să ne ghidăm, pentru că este cea mai mare societate de oncologie din Europa. Definiția acestor pacienți este legată de cei care au terminat tratamentul activ antitumoral sau de cei care au încă un tratament de întreținere. Ei au diverse probleme care trebuie rezolvate, adică în primul rând trebuie să existe o integrare a lor în viața socială, în viața economică. Unii își pot relua serviciul, alții nu. Trebuie să învețe să trăiască cu boala pe care o au. Și aici trebuie ajutat, sigur. Este un ajutor psihologic, un ajutor social, un ajutor financiar. Pe de altă parte, la pacienții care continuă tratamentul, trebuie să li se asigure un confort, adică trebuie să aibă toate efectele secundare tratate și trebuie să aibă și asistentă psihologică în continuare. De asta, ghidul pe care l-a făcut Societatea Europeană l-a făcut împreună cu pacienții, cu o societate a pacienților de cancer și cu o societate de psihiatrie care să aibă suportul respectiv, să acorde suportul respectiv bolnavilor. A trebuit schimbat diapozitiva, nu știu cum. Nu știu. Da, aici este ghidul care a fost făcut și definiția în mare a pacienților supraviețuitori de cancer. În continuare, dacă se poate, în continuare și următorul, că am vorbit, ghidul are 4 capitole mari și am vorbit deja despre suportul în vederea acomodării cu noua situație pe care o are pacientul de supraviețuitor de lungă durată. Și după aceea este următorul diapozitiv. Sigur că trebuie să avem în vedere și prevenția, adică apariția, posibilitatea apariției unor recidive sau unei alte complicații care trebuie manageriate și aceasta intră tot în activitatea oncologului medical până la urmă, dar de obicei nu o facem pentru că suntem prea aglomerați. Urmărirea pacienților, sigur, să nu mai fumeze, să nu mai consume alcool și asta este o problemă care n-are sfârșit pentru că și industria tutunului este cea mai mare, dă statului cele mai mari impozite și este foarte greu să te lupți cu acest lucru, adică noi ne batem în piept că luptăm, dar acum câțiva ani chiar în Austria am fost și erau mai afectați de fumat decât România după statistica prezentată. Dar sigur că și aici e o problemă. În România nu găsești o statistică. Nu poți să afli. Se spune că bolnavii de cancer trăiesc mai puțin, dar dacă mi-arătați o cifră undeva într-un document oficial, foarte bine, eu n-am găsit. Da, acestea sunt capitolul al patrulea din ghid, care consemnează toate simptomele de care pot suferi supraviețuitorii de lungă durată în cancer și care trebuie avut în vedere. Următorul diapozitiv.
următorul, că sunt tot aceleași probleme. Aici am dat un exemplu, este o supraviețuire de mai mulți ani în urmă în cancerul pulmonar, care supraviețuirea trebuie dată, sigur, pe stadii. Supraviețuirea globală în cancerul pulmonar în America, de exemplu, deci luând în considerare toate cele patru stadii, este de 28% la 5 ani. În acest diapozitiv și la datele acestea mai vechi, era, în stadiul 4 erau doar 2%. Și acum, actualmente, cu introducerea imunoterapiei, a nivolumabului, s-a ajuns la 16% supraviețuire în stadiul 4 la 5 ani. Dar sigur că supraviețuirea are multe aspecte. Următorul diapozitiv sunt studii făcute pe pacienți care au diverse mutații genetice și care răspund la terapia țintită și aceștia au o supraviețuire mai bună. Sigur, nu pot să-i compar cu alți pacienți care n-au nicio modificare genetică și care merg pe terapia clasică, la care oricum la chimioterapie se răspunde în jur de 50%. Următorul diapozitiv. Sigur, am încercat cu mijloace modeste să apreciez supraviețuitorii de lungă durată cu diagnosticul de cancer pulmonar pe care i-am tratat și am găsit 76 de pacienți. Criteriul de selecție a fost să aibă o supraviețuire peste 2 ani, iar media lor de supraviețuire a fost de 4 ani și 2 luni. Deci se poate trăi și cu terapia existentă actualmente pentru unii pacienți care, sigur, nu am putut să decelez prototipul lor, ca să spun că există un prototip de pacienți care au o supraviețuire îndelungată. În general, cei care răspund sunt sensibili la citostatice și la terapia țintită și acum și la imunoterapie, normal că au o supraviețuire mai îndelungată. Deci, cam asta a fost expunerea mea despre supraviețuitorii în cancer. Nu despre creșterea supraviețuirii. Aia este o chestie foarte complexă pe care e greu să o abordăm. Trebuie defalcată pe porțiuni și fiecare porțiune trebuie tratată separat. Dacă vrem să avem un rezultat al unui focus group. Mulțumim frumos pentru lămuriri, pentru că a fost amintit aici mai devreme Marius Geantă și centrul său de inovație. Aș vrea să îl întreb ce părere are despre Planul Național de Combatere a Cancerului și ce părere are despre inovația în cancer. Să creștem puțin suspansul, nu? Animăm puțin atmosfera, nu? Sunt parte evidentă mai multe grupuri de WhatsApp, sunt la modă zilele astea și în ultimele două luni un grup a devenit mai activ decât grupul părinților de la grădiniță. E grupul celor care am absolvit facultatea de medicină acum 20 de ani și încercăm să ne organizăm ca să ne întâlnim undeva în toamnă. M-am uitat acolo și numerele de telefon, evident că nu-l cunosc pe mulți dintre cei de acolo, numerele de telefon încep cu orice altceva, cele mai multe dintre ele, decât cu prefixul României. Mulți dintre colegii mei au plecat, sigur e o opțiune absolut individuală, au cariere strălucite, sunt profesori, Bogdan, colegul meu, e un mare profesor în Canada, pe zona de biologie moleculară. Eu fac parte dintre cei care am decis să rămânem. Și am decis să rămânem în anul 2003, când România nu era în Uniunea Europeană, printre altele pentru că aveam această perspectivă a integrării în Uniunea Europeană. Și am crezut că asta e varianta corectă.
Am muncit ca asta să fie varianta corectă. Am muncit ca să fie varianta corectă într-o țară democratică. Eu sunt un liberal în mod evident, din multe puncte de vedere. Și am crezut că e suficient să ai un spirit antreprenorial, să muncești, să faci ce trebuie. Cristina vorbea despre conectările de-a lungul timpului pe care le-am făcut. Credeam că toate lucrurile astea sunt suficiente pentru, cum să spun, pentru a avea totul sens. Anul trecut, în vară, când o anumită instituție de control a venit la ușa noastră, m-am gândit că poate n-a fost cea mai bună decizie. În ultimele două săptămâni m-am gândit din nou că poate n-a fost cea mai bună decizie. Spun toate lucrurile astea dintr-un singur motiv. Dacă decizia mea va fi să rămân aici sau să plec, și a noastră, că nu o să plec singur, asta ne va influența viața noastră. Ne va fi mai bine și vom fi mai liniștiți. Nimănui nu-i va păsa. Am auzit mai devreme că în sfârșit, în anul 2023, Arpim citează London School of Economics din 2020, care spune ceea ce eu am spus în 2016 și am reluat în 2018 și n-am spus oriunde, am spus la Palatul Cotroceni. Cristina era acolo, domnul profesor Păunescu, l-am văzut mai devreme, erau acolo. Toate lucrurile astea se regăsesc în plan și despre plan nu am alte comentarii de făcut, pentru că le-am făcut pe toate în acești ani de construcție și mai ales în ultimii 2 ani. Și nu au fost doar comentarii, a fost o adunare de dovezi, de studii pe care le-am generat și pe care s-a fundamentat lucrul ăsta. Vorbesc strict ca un cetățean, ca un om care și-a asumat riscul rămânând aici, inclusiv riscuri financiare la început de carieră. Și ca un om care nu uită că în urmă cu exact 4 ani de zile, și ție, Alexandra, ți-am trimis un film și vă invit să intrați pe pagina mea de Facebook să vedeți, organizam un eveniment prin care propuneam, ce credeți, un plan european de cancer la nivelul Uniunii Europene. Și vorbeam în acel plan despre reducerea inegalităților, vorbeam despre un plan centrat pe cetățeni, vorbeam despre complexitatea bolii, am auzit mai devreme vorbind despre genomică, vorbeam despre complexitatea sistemelor de sănătate, vorbeam despre povara bolii, despre cum ar trebui să ne mutăm accentul către prevenție. Se întâmpla în iunie 2019. Comisia Europeană a lansat planul în februarie 2021. Cred că ăsta e mesajul. Alexandra, am o părere foarte bună despre plan, dintr-un singur motiv, și anume că e planul care ne-a integrat în Europa. Pentru comunitatea interesată de subiectul cancer, pentru supraviețuitori, la mulți ani tuturor, să știți că ziua promulgării planului de cancer este ziua în care am intrat în Europa. N-a fost 1 ianuarie 2007. Mulțumim și pentru că vorbim de ziua supraviețuitorului de cancer, aș vrea să vă aduc în atenție un om deosebit care iubește nu doar medicina, ci și muzica. Probabil că mulți dintre dumneavoastră îl cunoașteți, este domnul doctor Remus Nica, medic primar, chirurgie generală și oncologică în cadrul Spitalului Militar Central din București, dar și membru al Societății Americane de Chirurgie a Cancerului de Sân și nu în ultimul rând în orchestra medicilor, îl veți vedea adesea cântând și dincolo de asta este medicul care se implică în a organiza concerte pentru strângerea de fonduri pentru pacienții oncologici. L-am invitat așadar astăzi să ne vorbească din dublă perspectivă și de cea de medic care tratează
paciente, în special cu cancer de sân, dar nu numai. Deci să ne vorbească din această perspectivă despre tratamentele moderne din Europa, despre ceea ce face de zi cu zi, dar și despre felul în care se implică în activitatea de muzică și cum muzica ajută pacienții cu cancer din România. Vă mulțumesc pentru invitație și, în primul rând, vă mulțumesc pentru că mi-ați oferit încă o dată ocazia să acord toate, mă repet, mulțumirile mele celor care au muncit la această lege, tuturor profesioniștilor, așa cum am mai spus și la întâlnirile anterioare, a fost o echipă extraordinară, care pentru prima oară, o echipă cu mulți profesioniști și parcă pentru prima oară au venit și au lucrat cu tot sufletul să creeze o lege pentru bolnavi, în special oameni care au venit fără niciun interes și lor vreau să le mulțumesc în mod deosebit. Și, în general, mulțumesc tuturor celor care fac ceva din suflet pentru oameni, pentru că nu-i găsim pe toate drumurile. Așa cum percep eu această lege a Planului Național de Prevenire și Combaterea Cancerului, datorită căreia pot exista discuții, rectificări și perfecționări ce sunt solicitate în acest moment, că altfel nu aveam despre ce să vorbim. Prin ea s-au făcut pași extrem de importanți, pași care salvează vieți, ceea ce este cel mai important. Se implementează investigații și tratamente moderne, se asigură o sporire a confortului pacientului și a familiei acestuia. Astfel ne putem bucura mai mult unii de alții. Este foarte important să poți să participi la viața unui pacient. Pentru că noi facem o echipă cu pacientul. Noi ne ducem alături de el să și de tratamentul nostru, el să poată trece peste acest impas. Și ca să fac și o analogie cu partea muzicală, să știți că și evenimentul din data de 10 iunie de la Ateneu, partea muzicală va avea ca temă aceeași poveste. Povestea prin care pacientul trece din momentul în care află că i s-a schimbat brusc viața, momentul prin care ajunge la rugăciune și apropiere de Dumnezeu, momentul tratamentului și apariției primei raze de soare, apoi lupta câștigată cu boala și în final va fi, bineînțeles, vinceroi ne sunt dormă. Deci inclusiv prin muzică întărim această luptă, care și datorită acestei legi poate fi câștigată de mai mulți oameni, în speță de mai mulți români, că trebuie să ne iubim mai mult. Să trecem la partea științifică. Din punct de vedere al cancerului mamar, nimic nou față de cele cunoscute. Globocanul s-a oprit în 2020, când a sesizat încă din 2017 o creștere în România cu aproximativ 1500 de cazuri noi în fiecare an. Asta înseamnă că am plecat de la 7500 și în fiecare an am mers 9000, 10400, până când s-a dus în jur de 12000. Acolo ne-am cam oprit de 2 ani, asta e foarte bine. Aceeași rată de creștere și stagnare am sesizat-o și în Statele Unite, am făcut o comparație, de aceea mă voi raporta la ea. Ceea ce se observă din acele imagini este, în primul rând, creșterea procentuală a cancerului mamar în 2020 față de 2018 de 2%, ceea ce este foarte, foarte mult. Următorul slide, vă rog frumos. Ating și partea de
identificare, diagnosticare și apoi tratament. Încă din 2004 se fac determinări genetice, astfel încât oncotype-ul și mama print-ul ajută la stabilirea unui diagnostic cât mai exact, iar prosimna, endopredictul, pun umărul la stabilirea diagnosticului, la stabilirea tratamentului, încerc scuze, și un tratament cât mai țintit și a recurenței bolii. Lucru foarte important. În alte părți ale lumii, ca identificare, avem, așa cum găsim la noi, PET-CT-ul pe partea de cancer mamar, acolo unde este posibil, și avem și niște estrogen receptori, există și FES-PET-ul. Este o investigație extrem de scumpă, există, este de luat în seamă pentru că identifică metastazele în cazul cancerelor cu estrogen receptor pozitiv. Ce se mai discută în lume în acest moment? Noi suntem la nivelul de cobaltoterapie. În lumea largă se folosește protonterapia de foarte mult timp. În schimb, mai nou, se targetează și se construiesc centre de carbonterapie. Sunt cel puțin la sfârșitul anului trecut erau 12 centre în lume, 5 în Japonia, vreo 2 prin China, restul prin Europa și Statele Unite. De ce carbonterapia? Pentru că ceea ce produce leziunile secundare după iradiere sunt mult mai mici. Iradierea este țintită, astfel încât, vă rog frumos să schimbăm un pic slide-urile, încă și încă. Mulțumesc. După cum vedem din aceste imagini, cobaltoterapia în stânga iradiază toată partea pulmonară respectivă, pe când carbonterapia cea în dreapta este mult mai țintită, cu efecte foarte bune la locul leziunii. Următorul mesaj, vă rog frumos. Ce se discută în acest moment, foarte important, s-au făcut studii și urmează să fie implementate vaccinurile. Am discutat despre tipurile de cancere mamare și în acest moment sunt 3 tipuri de vaccinuri care se adresează atât pacientelor cu BRCA1-2 pozitive, cât și pacientelor cu HER2 pozitiv și un vaccin foarte important pentru pacientele cu carcinom mamar triplu negativ, care are o evoluție rapidă, o evoluție imprevizibilă, dar și apariția acestui vaccin va aduce zâmbete pe multe chipuri. Ca și concluzie, se știe că drumurile cele mai grele duc spre locurile cele mai însorite, astfel încât îndemnăm pacientele să se prezinte, pentru că acest tip de cancer este un cancer care se rezolvă, se vindecă dacă este luat în stadii incipiente. Vă mulțumesc! Mulțumim și noi și aș vrea să-l invit pe domnul dr. Ovidiu Palea, medic primar anestezie și terapie intensivă, specialist în terapia durerii, dar și fondatorul Nord, grupul medical Provita, să ne povestească despre terapia durerii. Mulțumesc mult pentru invitație. Câteva cuvinte despre terapia durerii, pentru că bănuiesc că sunteți foarte puțin familiar. Eu sunt anestezist. Anesteziștii, ca multe alte specialități medicale, se superspecializează și terapia durerii intervenționale este o specialitate mondială apărută în ultimii 20 de ani, în care, dacă vezi o comparație simplă, diferența între chirurgie cardiacă și cardiologul intervenționist. În loc să ai operație mare, extinsă, cu recuperare dificilă, poți să faci intervenții ghidate sub raze și sub ecograf sau tomograf și să arzi tumori, hernii și alt nervi care creează durerea. Deci terapia durerii, practic, în România este în faza de păt, nici măcar nu e născută. Pot să spun că eu practic de 10 ani și ceva, 12 ani în România, cu provocări de rigoare într-un sistem în care puțină lume pricepe cu ce ne ocupăm exact,
Și lumea medicală este destul de confuză, iar pacienții nu mai zic. Apropo de sistem și de probleme, ne confruntăm cu decontare inexistente cu casa, cu coduri la casă care nu există. Dar din punct de vedere societății în sine, deși am început terapia durerii în general pe probleme de coloană în mare parte, pentru că astea sunt cele mai frecvente, am constatat în ultimii 5 ani de zile că de fapt în oncologie avem o gamă uriașă de intervenții pe care o putem da pacienților. Sunt 10 minute, așa că o să fiu destul de scurt și ne îndreptăm mai mult către poze, ca să nu mă pierd în alte detalii. Dar, practic, ce știm sigur este că ce ne sperie în cancer este cum ne prăpădim și durerile și sfârșitul crunt pe care îl ai. Foarte des dureri din cancer nu sunt terminale. Avem dureri de la terapii, de radioterapie, chimioterapie, operații, care sunt de multe ori mai severe decât boala inițială. Și putem în terapia durerii să ajutăm acest pacient. Știm foarte bine că pacienții cu cancer care nu au durere trăiesc mai mult decât cei cu durere, pentru că durerea îți întunecă viitorul și nu mai vrei să trăiești. Și am constatat că pacienții au răspunsuri spectaculoase și avantajul mare în terapia durerii pe care îl avem în mod deosebit este că recuperarea după intervenție este foarte rapidă. Intervențiile se fac sub sedare cu anestezie ușoară, sunt ambulatorii sau se stau noapte cel mult. Dar avantajul mare este că pacientul poate să reînceapă chimioterapia sau radioterapia a doua zi versus o operație extinsă mare care necesită o lună, două de vindecare, complicații, recuperare complicată și practic pierzi o fereastră de terapie sistemică care este foarte importantă. Practic, terapia durerii vine să facă o punte între tratamentul conservator medicamentos și operația clasică. Puteți schimba slide-urile. Pot să spun că pacientul oncologic e cel mai complex de departe pentru că în afară de teama că moare și că sfârșitul va fi crunt, durerea este foarte complexă, este foarte puternică emoțională, este foarte puternic legată de terapiile anterioare și de chirurgie care le-a avut și atunci de multe ori trebuie să diferențiezi între durerea de cancer, durerea de după operație sau poate durerea cronică a unui pacient de 60 de ani care are durere ca toți ceilalți din diverse alte cauze. Și ce facem în terapia durerii, în primul rând, este diagnosticul, ceea ce foarte des nu este înțeles, pentru că avem intervenții ghidate în care facem biopsii, amorțim nerv ca să vedem sursa durerii și găsim cauza. Când medicamentele nu mai merg și aici avem o problemă culturală majoră, pentru că în România ne-e frică de narcotice și pacienții trăiesc cu teama că dacă se pus pe narcotice vine sfârșitul rapid, ceea ce este total greșit. Avem pacienți de 7-8 ani de zile pe narcotice, pe morfină orală, care sunt foarte bine, își văd de viață, au înțeles că nu dependența de morfină este problemă, ci toleranța și se poate rezolva treaba asta. Nu alegem între bine și rău decât între rele. Un rău mare este să mă doară să stau în pat, un rău mai mic este să iau morfină și un rău și mai mare este să fac operație. Dacă merge cu morfină, de ce nu? Și atunci când medicamentele ori nu-și fac treaba, ori au efecte secundare severe, vine terapia durerii să spună, haide să ardem niște nervi, haide să ardem tumorile, hai să facem intervenții să le înghețăm ca să scap de durere. Puteți schimba slide-ul. Intervențiile sunt toate ghidate. Dacă vechea paradigmă era că facem intervenții când nu mai merg medicamentele și nu mai pot și am încercat tot, acum se intervine mai repede, pentru că, într-adevăr, medicamente multe date mult timp au efecte secundare pe care le acumulez. Și atunci încercăm să întrerupem ciclul ăsta fără a maximiza neapărat medicamentele, pentru că vin pacienți pe doze absolut uriașe, sedați, constipați, cu stare de greață și trebuie mult mai repede intervenit. Puteți schimba. Intervențiile sunt de un grad de complexitate care variază de la simple infiltrații sistemice care se fac perfuzii sistemice la infiltrații ghidate. Asta e un exemplu de infiltrație ghidată toracală pentru o tumoră care poate invada spațiul rachidian și dacă intri ghidat și strecori steroid de acolo, peste jumătate din pacienți răspund cu ameliorarea radicală a durerii. Practic pacientul se întoarce la medicul radioterapeut, își face radioterapia și își vede mai departe de terapia sistemică. Deci lucruri simple pot face lucruri cu rezultate foarte bune. Ca rezultat al infiltrațiilor, pacientul își cade doza de morfină și devine ambulatoriu, deci se întoarce, se reintegrează în societate. Sunt blocuri simpatice periferice care la fel merg foarte bine. Sunt intervenții simple care durează sub ghidaj un sfert de 20 de minute. Ambulatorii nu ai nevoie de internare pentru ele. Mai departe, dacă se poate. În principiu, cum spuneam mai devreme, avem intervenții diagnostice, pe cum și intervenții de ablații. Când lucrurile nu merg cu infiltrații simple cu steroizi, încercăm să ardem sau să înghețăm nervi sau să ardem să înghețăm tumori mai departe. Deci, practic, aici este un drenaj pleural pe care îl fac medicii anesteziști, adică e o schimbare oarecum de dogmă, pentru că conceptul general este anestezia ce face, te adorme și dacă ai noroc te și trezești același pacient.
același medic. Dar în terapia de intervenționare, anestezistul devine căutat de către pacient direct pentru că are soluții și diagnostice și terapeutice. Ceea ce noi, ca și cultura de anesteziști, nu avem pentru că suntem învățați să lucrăm cu chirurgul sau cu intervenționistul, nu direct cu pacientul. Mai departe, asta este o punție ghidată CT cu o tumoră care nu avea cauză și, practic, ghidat sub CT, confirmăm poziționarea și luăm biopsie. Deci intervenții stil de diagnostic în cazul de față. Mai departe, când apar compresiile, foarte des avem pacienți cu fracturi vertebrale, sunt fie o consecință a terapiei sistemice, pentru că au făcut radioterapie și steroizi mulți, fie consecința vârstei, fie metastaza care s-a întâmplat în corpul vertebral. Și atunci, pentru acest pacient, în funcție de discuția cu echipa multidisciplinară, încerc să faci terapie alternativă în care fie numai cimentezi vertebra mai departe, fie, dacă nu cimentezi, încerc să o și arzi, dacă are tumorinea care tind să crească. Mai departe, asta este un exemplu. Sunt două tipuri de intervenții mari, vertebroplastia versus kifoplastia. Evident, kifoplastia este un pic mai complexă pentru că riscurile sunt totdeauna de paralizie și de migrarea cimentului către inimă, care poate să rezulte într-un stop cardiac. Dar sub balon riscurile scad radical. Evident că diferența este legată foarte mult de tehnică, de durata de iradiere a medicului și de costul device-ului. Mai departe, asta este un exemplu de pacient în care avem o tasare vertebrală, practic kifoplastia se umflă acel balon cu contrast, se creează o cavitate în vertebră și în vertebră se bagă ciment care mai departe decalcă căldură, arde o parte din tumoră, stabilizează tumora. Deci intervenție care se face sub sedare, fără anestezie generală și în care pacientul este trimis acasă după masa sau a doua zi și mai departe poate să-și continue terapia sistemică. Este foarte importantă discuția în echipă pentru că tu ești o parte din tot puzzle-ul pacientului. Și provocarea majoră care avem, evident, sunt pacienți care vin din toată țara. Contactul cu oncologul de teritoriu este critic, pentru că noi nu știm pronosticul de boală și terapiile sunt decise în funcție de discuția cu oncolog. Și atunci, automat, după consultul inițial, mergem mai departe, nu contactul cu medicul din teritoriu, încercăm să-l găsim, îi dăm SMS și creăm un dialog cât se poate de, din păcate, înșghebat, pentru că nu avem un sistem centralizat de date, schimbăm remeniuri, informații și în funcție de ce ne spune oncologul, decidem ce oferim pacientului. Puțin mai departe, ăsta este un pacient care a fost operat inițial de o metastază de cancer de la sân, apropo de ce spunea colegul nostru. A avut o corpectomie cu instrumentare la nivelul de sus, se văd capete de bară, dați următoarea poză, vă rog. Și practic, după această instrumentare a dezvoltat metastaze mai jos. I s-a oferit pacientului operație extinsă ca cea de sus și a spus nu mai vreau pentru că două luni de zi n-a funcționat deloc. N-a făcut nici chimioterapie, am făcut noi cimentare și pacientul acesta a trăit cu noi 7 ani jumate. Deci, practic, de la diagnostic până când acum în iarnă s-a stins, o pacientă cu multiple metastaze prin care numai prin terapia durerii i-am oferit o calitate bună a vieții și a continuat terapia sistemică cât s-a putut, până când a rezultat rezistență și în iarnă de insuficiență hepatică nu a mai făcut față și s-a stins fără durere, fără chin. Mai departe, când tumorile sunt radiorezistente sau riscul este să răspundă lent și pot invada și paraliza pacientul, facem ablație. Adică, practic, mai departe, cu niște sonde termice, încingem vertebra, urmărind temperatura din canalul vertebral, dar, practic, ardem tumora. Și atunci tumora rămâne, perioada este moartă și local ea nu se mai expandează. Sunt intervenții nou apărute în ultimii 4-5 ani. În România am fost printre primii care am făcut-o în Europa, pentru că știam din America ce se întâmplă și am adus tehnologia în România. Rezultate foarte bune, evident, cu costuri și presiuni foarte mari pe pacient, pentru că nu decontează casa nimic vis-a-vis de device-uri. Mai departe, câteva poze cu pacienți care am avut noi, aceasta este o altă biopsie cu ablație. Mai departe, un pacient operat pentru tumoră care după tumoră a avut durere foarte mare și n-a avut nici diagnostic. Deci, culmea că a fost găsit incidentală tumora la durere de abdomen, i s-a făcut operația pentru diagnostic cu fixare și de-abia după operație a avut dureri. N-a avut nici diagnostic pentru că la biopsie nu au nimerit lona unde era țesutul. A avut o procedură în două etape. Întâi am făcut sub CT biopsie ca să avem țesut, după care am făcut ablația cu radiofrecvență a tumorii. După 6 ani jumate, pacientul urmărim, nu are pic de recidivă locală și este foarte bine clinic. Deci, iar zic, intervenții de zi. Mai departe, tumori osteosarcom, pacient a trăit 6 luni de zile după ce ne-am cunoscut. S-a prăbătit în Los Angeles, am ajutat să ajungă în America, să intre niște studii mondiale pentru osteosarcom, dar alea 6 luni a fost cu o calitate de vieții rezonabilă și bună. Din păcate,
cancerul are multe soluții, dar nu pentru toți, dar să mori de imunitate contează foarte mult. Mai departe, ablații pentru metastază coxofemorală, în care am intagit ACT și la fel, nefiind foarte mare, am băgat numai cimen fără să ardem, puteți da mai departe. Și ce facem? Mergeți câteva sladuri în jos, ca să nu îmi depășesc timpul prea mult. Ce facem? Asta este sacroplastie metastază în sacru, care a creat o fractură. Pacientul era la pat imobilizat de durere și după cimentare a început să ambuleze, să funcționeze. Deci, practic, metastază care de altfel nu era activă, dar era moartă, dar subțin dosul, s-a fracturat aripa iliacă și era sacrată și era la pat. Asta e o ablație, o cimentare făcută în CT, de data asta nu sub fluoroscop. Mai departe, prima endoscopie care am făcut-o la un pacient cu metastază de la cancer de colon iradiat, n-a răspuns la iradiere, tumorul a început să crească, să invadeze foramenul vertebral cu dureri foarte mari. Întâi am făcut ablație cu cimentare, după care, dați un slide mai jos, sper să și încă unul. Dați play dacă ar trebui să fie plăcându-i înapoi, așa, trebuie să pornească automat. Dar, practic, intrăm mai nou endoscopic în canalul spinal, practic, este un fel de artroscopie spinală, dacă vreți. Ce se vede este, jos este tumora și vertebra la ora 6, la mijloc este ligamentul și deasupra este sacul spinal care îl liberăm de metastaze. Deci, practic, intervențiile pleacă de la AC până la endoscopii spinale. Puteți coborâ mai jos încă un slide. Este o metastază tot de la cancer de colon care a metastazat și n-a răspuns la radioterapie. Dar data aceasta am făcut numai ablație, numai de compresie mecanică, pentru că pacientul avea un prognostic foarte scurt de viață. Puteți da un slide mai jos și să dați play. Și se vede cum decomprimăm tot spațiul, ce pulsează este spațiul dural liber, fără durere, iar golul este locul unde a fost tumora și a fost eliberat. Evident că tumora probabil că va reginiva, dar este vorba de ce alternativă are pacientul pe termen scurt și ce poți să faci. O puteam și arde, dar ținând că avea metastază în tot corpul și oncologul a spus nu cred că trece mai mult de 2 luni de zile, nu l-a sfătuit să cheltuie o căruță de bani pe o ablație scumpă. Deci, practic, în terapia durerii intervenționale sunt multe intervenții care vin să ajute pacientul. Este grea comunicarea odată la mână cu echipele din teritoriu, pentru că pacientul să se întoarcă de unde este el, din Baia Mare sau din Bacău sau mai știu unde, carcinom renal. Nu să mă extind, aici este o endoscopie pentru o metastază prostatică și avem pacienți urmăriți de noi imagistic la... Puteți da mai jos încă un slide? Cimentarea care a fost după, plus 4 staduri mai jos. Dar avem remene după ablație la 3 ani de zile în care tumora este staționară și retrasă. Aici este cancerul de prostată cu metastază, care iară iradiat, fără răspuns și care pacienți, dacă nu le oferi această intervenție, evoluează dezastros în termen scurt. Acest pacient după 3 ani de zile este bine, deci din iunie 2020. Provocările mari sunt decontarea cu casa, coduri la casă și, evident, colaborarea cu echipele teritoriale, pentru că, din păcate, pacienții sunt din țară, că nu se face nicăieri și atunci foarte greu comunicăm cu echipele și cu oncologul de teritoriu, care este cel mai important. Dacă aveți întrebări, că m-am extins. Vă mulțumim mult de tot. Vreau să trecem prin toate prezentările speakerilor și apoi vom avea și sesiune de întrebări. Pentru că ați vorbit de radioterapie, avem aici pe domnul dr. Matei Bură, medic specialist radioterapeut, șeful departamentului de radioterapie din cadrul Centrului Oncologic Sanador, și aș vrea să ne povestească puțin din perspectiva radioterapeutului care sunt noutățile. Bună ziua și mulțumesc pentru invitație. Din punct de vedere al radioterapiei, interdisciplinaritatea între tratamentele sistemice și tratamentele locale este foarte importantă. Puteți da drumul la prezentare? În modul prezent de prezentare. Pentru noi este foarte important să avem o comisie oncologică formată din medic chirurg, medic oncolog, medic imagist și medic anatomopatolog pentru a stabili cât mai bine diagnosticul și tratamentul de urmat, următorul.
Din punct de vedere al comisiei, este foarte importantă stadializarea imagistică și istopatologică, pentru că fără o stadializare corectă din ambele puncte, nu putem să tratăm un pacient corect. Și aici este foarte important să ne uităm și la tot ce este status clinic de performanță, pentru că putem să avem un pacient care are indicații de anumite tratamente, numai că statusul de performanță nu-i permite aceste tratamente. Și aceste discuții interdisciplinare ne ajută foarte mult să scădem timpul și resursele pe care trebuie să le urmeze pacientul, de la diagnosticul histopatologic inițial până la tratamentul inițial, până la prima secvență terapeutică inițială. Următorul. Din punct de vedere al ghidurilor internaționale, toate societățile și europene și americane și naționale recomandă Comisia Oncologică tocmai pentru a eficientiza cât mai mult tratamentul multidisciplinar al pacienților. Următorul și asta. Din punct de vedere al beneficiilor, aici sunt destul de multe. Unul la mână. Ne ajută ca să avem un diagnostic cât mai exact histopatologic și imagistic. La fel, după cum am zis, reducerea timpului de diagnostic până la tratamentul inițial. Tratamentul multidisciplinar, pentru că de foarte multe ori, dacă nu se discută în comisie oncologică, un pacient poate avea neșansă de a efectua un tratament suboptimal, ceea ce o să-i scadă supraviețuirea și atunci nu are un beneficiu. Creșterea supraviețuirii și, foarte important, creșterea și menținerea calității vieții pacientului. La fel de important în aceste discuții interdisciplinare este monitorizarea pacientului prin reevaluarea imagistică corectă. După fiecare secvență terapeutică, sunt foarte multe tratamente care la ora actuală poate să dea niște modificări post-tratament, la care radiologul trebuie să cunoască foarte bine tratamentele efectuate și atunci să interpreteze corect ce s-a întâmplat cu acel tratament. Și impactul psihologic pozitiv asupra pacientului în ceea ce privește decizia de comisie. Decizia de comisie este o recomandare, numai că este foarte important ca pacientul să primească această decizie pentru a avea o șansă mai mare la tratament și a avea o încredere mai mare în tratamentul pe care trebuie să-l efectueze. Dacă ne uităm pe anumite studii, vedem o diferență foarte mare de supraviețuire între pacienții la care se efectuează comisia oncologică versus pacienții care nu efectuează. În diagrama din stânga vedem o diferență cam de 20% în favoarea pacienților la care se discută cazul în comisia oncologică. În diagrama din dreapta vedem o diferențiere și mai mare în ceea ce privește discuția, supraviețuirea pacientului în cadrul comisiei oncologice, când pacientul are o aderență la tratament și supraviețuirea foarte, foarte redusă în cazul în care pacientul este non-aderent. Următorul. Ce înseamnă non-aderență, după cum s-a mai zis? Frica de efecte adverse sau refuzul pacientului de a efectua un tratament local sau sistemic sau frica de a efectua orice tratament. Următorul. Care este complexitatea cazurilor? Din păcate, pacienții la ora actuală au o supraviețuire destul de lungă, complicații și recidive locale sau la distanță destul de numeroase. Un caz foarte important și o categorie foarte importantă de pacienți sunt pacienții cu cancer oligometastatice la debut sau cu oligoprogresie, în care avem unul până la 5 metastaze în progresie. Acești pacienți la ora actuală, conform tuturor ghidurilor internaționale și pe foarte multe localizări, beneficiază de un tratament mult mai agresiv din punct de vedere local sau la distanță decât pacienții cu multiple metastaze. Și această categorie de pacienți are și o supraviețuire un pic diferită față de, să zicem, clasa obișnuită de pacienți oncologici cu metastaze multiple, pentru că acești pacienți poate să aibă un tratament și sunt eligibili de un tratament cu o viză aproape curativă.
La fel, foarte important este de evaluat totdeauna recidivele locale sau continuări de evoluție anumitor metastaze care pot fi retratate local, pentru că la ora actuală și pe parte chirurgicală și pe parte de radioterapie este o schimbare de paradigmă la acest nivel și pacienții cu status de performanță scăzut trebuie întotdeauna evaluați foarte corect pentru a le oferi un tratament local sau sistemic cât mai eficient, dar care să țină cont de aceste comorbidități. În ceea ce privește discuțiile la ora actuală, trebuie neapărat evaluat din punct de vedere al Registrului Național de Cancer numărul real de pacienți oncologici, în special pe fiecare localizare în parte și fiecare stadiu în parte corect investigați. Următorul. Dacă este să ne uităm la problemele pe care le avem în cadrul bolii oncologice multiple, acesta este un exemplu de carcinom orofaringian, un T4C N2 inițial, fără metastaze, care a fost radiochimiotratat conform ghidului. Pacienta a fost apoi după aceea urmărită clinic cu investigații magistrice periodice și evaluată clinic de către medicul Aurelis Curant. După 2 ani jumate, pe RMN-urile care le efectua, s-a văzut o modificare fibrotică suspectă. Pacienta s-a rediscutat cazul în comisia oncologică, următorul. Și Aurelist împreună cu medicul oncolog Curant au recomandat la 3 ani distanță să se efectueze de la primul tratament și un PET-CT. PET-CT-ul a evaluat o leziune metabolică activă la nivelul orofaringelui. Aceasta a fost și biopsiată pentru confirmare histopatologică și apoi după aceea pacienta, următorul slide, a efectuat o reiradiere locală datorită faptului că din punct de vedere local, chirurgical, pacienta a refuzat intervenția chirurgicală. PET-CT-ul de după tratament, următorul, a evidențiat lipsa bolii active metabolic și pacienta este la ora actuală, după un an jumate de la a doua radioterapie, este stabilă din punct de vedere al bolii și locale și la distanță. Ce vreau să menționez este faptul că comisiile oncologice poate să ne ajute foarte mult ca să evaluăm aceste recidive, să monitorizăm pacienții în cadrul comisiei și ceea ce ar fi foarte important de avut în vedere este faptul dacă se poate cumva să avem și controlul asupra dacă pacientul efectuează sau nu investigații imagistice recomandate conform urmăririi periodice. Pentru că la ora actuală, de foarte multe ori, situațiile în care avem recidive sunt la 2 ani, 3 ani, 4 ani distanță de diagnosticul primar și de foarte multe ori pacientul, dacă nu simte nimic și se simte bine, poate de multe ori să sară peste anumite investigații imagistice. Acesta este un caz, din păcate, caz din varianta de cazuri dezastroase. Este o pacientă cu un cancer laringian diagnosticat în timpul COVID-ului. Pacienta, după intervenția chirurgicală, avea indicație de tratament adjuvant, dar datorită și a COVID-ului și a fricii de tratament adjuvant nu a dorit să efectueze acest tratament. Ea s-a prezentat după 2 ani și un pic la medicul Aurelis cu o recidivă laterocervicală de mari dimensiuni, următorul. I s-a recomandat tratament paliativ pentru că avea indicație, avea și metastaze pulmonare multiple. Pacienta avea indicație de chimio-imunoterapie, dar a refuzat acest lucru. Avea și dureri intense cu pe un scor radiovizual de 7-8. S-a recomandat radioterapia ca și tratament local, dar și pe partea antialgică. Pacienta a efectuat tratamentul după mai multe, o lună și ceva de gândire. Rezultatele au fost destul de bune pentru că durerea a fost destul de bine controlată, blocurile adenopatice s-au redus foarte mult. Riscul la această pacientă era și efracția și fistula cutanată, care aduce complicații majore și reduce calitatea vieții foarte mult. Următorul slide.
Următorul. Și aici se poate vedea pe imaginea din stânga poza de la CT-ul de plan de tratament și în celelalte două imagini din dreapta CT-ul de 3 luni de zile post-tratament. Ce vreau să menționez aici este faptul că aderența acestei paciente la tratamentul multimodal a fost destul de redus, dar prin faptul că s-a tot discutat și cu medicul oncolog, și cu medicul orelist, și cu medicul radioterapeut, a ajuns să dorească, după reducerea dimensională și reducerea durerii la acest nivel, să dorească să facă și tratament sistemic, ceea ce până la urmă îi aduce un plus de supraviețuire, pentru că mai avea și alte probleme pe lângă blocul tumoral laterocervical. Vă mulțumesc! Mulțumim și noi, și pentru că vorbim de ziua supraviețuitorului, am rugat să avem și un caz pe care să-l explice atât medicul din perspectiva sa, cât și supraviețuitorul. Așadar, domnul dr. Bogdan Catrangiu, medic ginecolog-oncolog, președintele Asociației Române pentru Prevenția Cancerului, a venit astăzi însoțit de Mirela Neagu, o fostă pacientă supraviețuitoare de cancer, și am să invit în tandem să spună povestea fiecare din perspectiva lui. Am să încep cu domnul dr. Bogdan Catrangiu. Bună ziua, și sper ca mărturisirile mele ca medic, ginecolog, oncolog la Institutul Oncologic de aproape mai mult de 30 de ani să vă poarte noroc. În ce sens să vă poarte noroc? Să vă dea așa un plus de încredere. Bine, putem să spunem că și scaunele care sunt goale sunt pline. Depinde de cei care își reușesc să strângă la o masă rotundă fețe luminate și oameni care cărora le pasă de România. Și să știți că mai avem și oameni care ne urmăresc în online. Am înțeles, mulțumesc. În primul rând, supraviețuim. Și eu supraviețuiesc în țara asta, așa și cu dumneavoastră supraviețuiți. Nu e numai pacientul oncologic supraviețuitor. Eu însă am să-mi spun aici niște păreri personale. Adică s-ar putea să nu fiu chiar agreat de toată lumea, dar îndrăznesc, risc și vedem dacă reușesc să conving. Venim după niște zile libere, au fost rusaliile, duminică a fost cincizecimea, ieri a fost Sfânta Treime, astăzi este ziua supraviețuitorilor. Ar fi fantastic ca de-a lungul timpului, nu știu cât va fi timpul ăsta, în România obiceiul acestei zile a supraviețuitorului de boală oncologică să urmeze aceste două zile care au fost înainte, pentru că puterea pe care ți-o dă credința și veți vedea la modul la care își va prezenta povestea doamna Mirela Neagu, are un cuvânt de spus în viața fiecăruia dintre noi. Mai întâi să fac așa, un fel de incursiune în povestea oncologică, dar spus altfel. Știți foarte bine că cea mai frecventă localizare a cancerului la o femeie este cancerul localizat la sân. Și ce spunem? Fă-ți mamografie să nu te lovești, fă-ți marker tumorale. Ok. Dacă vorbim despre bărbat, cea mai frecventă localizare a cancerului la un bărbat este la plămân. Ce putem spune unui băiat? Nu putem să-i spunem mare lucru. Dacă el are un anturaj pe stradă care fumează, bineînțeles că va fuma sau nu va fuma. Depinde de alte opțiuni. Dar haideți să păstrăm această nuanță și să intrăm într-o biserică. Se botează un copil, e fată. Toată lumea care stă în jurul acestui eveniment marcant în viața familiei își dorește, sau așa cred eu că se gândește, ca fetița respectivă să fie sănătoasă și să aibă copii sănătoși. E ceva de la sine. De unde am obținut această informație? Nu știu, m-am născut cu ea. Dacă mergem într-o altă biserică în care se botează un băiat, probabil că toată lumea dorește să fie sănătos și să fie viteaz. Nu știu cum e vitejia acum în România, dar parcă lipsește. Să știți că vitejia unui bărbat nu este legată neapărat cu a da cu pumnul sau cu bățul. Bărbații vin pe lumea asta cu un scop mult mai speculativ. Vin pentru idei și fapte mărețe. Dar pentru chestia asta e necesar un model în familie,
un model în media, este necesară probabil un dască special la o catedră care să-l însuflețească. Dacă spunem altfel despre bărbat, putem să spunem că bărbatul este un principiu creator și însuflețitor. Asta n-am spus eu, a spus-o Pitagora acum 2000 de ani. Mântuitorul nostru este un principiu creator și însuflețitor. Poporul român este creator și însuflețitor. Toată lumea așteaptă un miracol, dar nu știe de unde va veni, dar poate va veni anul ăsta și miracolul este creator și însuflețitor. Inclusiv întâlnirea dintre oameni este un principiu creator și însuflețitor. Deci, practic, pentru bărbat, ca să se dezvolte, are nevoie de o lungă perioadă de timp. El poate descoperi la 60 de ani pentru ce de fapt a ajuns pe lumea asta. Și vă spun cu atât, nu e legat neapărat de calitatea de soț sau de părinte. Poate să fie un erudit profesor la o catedră. Oricum, în lumea medicală lipsa aceasta de profesori care să slujească cu abnegație, cu putere, disciplina chirurgicală și nu numai și alte specialități este evidentă. De-aia și parcă stăm așa fără aer. Dacă discutăm despre femeie, femeia este un principiu creat și însuflețit. Ce înseamnă asta? Înseamnă că femeia când ajunge pe lume are suficient din ce-i trebuie ca să facă ceea ce trebuie, adică să facă copii. O să revin asupra aceste chestii. E important? Bine, e o alegere. Societatea nu încerca să se chinuie prin multe metode, cum ar fi inclusiv planning-ul familial, să devieze aceste opțiuni, care de fapt țin de educația de acasă, în primul rând. Și după aceea ți arată școala. Educația sexuală, dintr-un punct de vedere, nu face decât să sterilizeze acest personaj care se numește principiul feminin. Ca să dau exemple, biserica este un principiu feminin, este creată și însuflețită, n-ai ce să-i spui în plus pentru că ea știe, dar trebuie să și propovăduiască. Familia tradițională este un principiu feminin, solidaritatea este un principiu feminin. Solidaritatea înseamnă nu neapărat greva profesorilor pentru că au salarii mici. Poate ar fi trebuit făcut altfel, dar dacă vrem așa să ne jucăm cu cuvintele, cei care au copii simt în întregime panică, frică, mai mare decât faptul că profesorii nu au salarii. Și patria este un principiu creat și însuflețit. Ce încerc să vă spun în momentul de față este următorul lucru. Dacă atunci când se botează o fată, lumea din biserică spune, Doamne, să nu facă cancer la sân, înseamnă că tehnologia a avansat atât de mult încât sigur fetiței acelea îi se va programa prin școală, prin altceva, tot ce trebuie să facă ecografie, mamografie. Dacă vorbim și de cancerul de col uterin, îi se va spune la vârsta de 13 ani trebuie să faci Gardasil, trebuie să faci vaccin pentru cancerul de col uterin. Etică. Și oare asta rezolvă problema cancerului la sân sau cancerului de col uterin? Vă spun că nu. Am doi băieți. Mai fac această incursiune și pe aceea o să vă las pe invitata mea să vorbească. Nicolae, care anul ăsta a făcut 8 ani, celălalt face anul ăsta 6 ani. Acum câteva luni înainte de Crăciun, îmi duceam băiețelul la școală, îi duceam ghiozdanul pentru că era greu și ca orice discuție care începe așa de undeva și duce altundeva, Nicolae mă întreabă, tati, România este o țară mare? Și i-am spus, da, Nicolae, România este o țară mare și bogată. Adică e bogată, are bani mulți? Nicolae, are foarte mult Dumnezeu în ea, dar cât poate înțelege un copil de 7 ani, chestia asta e complicată. Dar ca să explic mai mult, i-am spus, uite așa, Nicolae, mama ta, Ștefania, e mama care te-a iubit, te va ocroti, are grijă de tine, te îmbracă, trebuie să o iubești și să o respecti. Dar țara asta în care locuim cu toții, România, e cea de-a doua mama ta. Aici nu trebuie să înveți, să fii cuvincios, să crești, trebuie să aperi această țară și nu trebuie să o părăsești. Pentru că locul tău este aici. Așa cum și eu sunt aici și bunicii tăi au fost aici. Și când am ajuns în fața școlii, după ce i-am pus rucsacul în spate, Nicolae spune așa, într-o liniște. Tati, să știi că un român are 3 mame. Zic, ia Nicolae, învață. Fecioara Maria.
Acum să nu credeți că fac cum a fost emisiunea aceasta cu România au talent, îmi îndoctrinez copilul să fie credincios. Pot doar să vă spun că în România este o mare lipsă de bărbați. O să mă întrebeți, păi ce, adică cum îi alegem? Bărbatul trebuie răsădit. Că e vorba de politician, că e vorba de medic, că e vorba de dascăl. Până la urmă, nu toată lumea slujește la catedră, nu toată lumea slujește în biserică, nu toată lumea slujește în Camera Deputaților sau în Senat. Faptul că într-o zi, așa, poate mă lași pe mine un pic așa, emoția acestei zile, se vorbește de supraviețuire și ne gândim doar la pacienții care au o poveste oncologică, e mult prea puțin pentru momentul în care România dorește să trăiască. Ea este aproape înăbușită, nu știu cum să spun. Am să vă prezint o doamnă care, nu pot să spun că a fost, este pacienta mea. Viața ne-a legat de niște lucruri. Pe biletul ei scrie Mirela Neagu, supraviețuitoare. Ea este mama a 3 copii. Sunt convins că pentru ei nu este supraviețuitoare mamă. Vreau să spun că, tehnic vorbind, cele mai importante lucruri care contează și ca durere și ca sens la ce se întâmplă într-o familie. Depinde de cine simte, aude și are încredere în acest destin, că toți am venit dintr-o familie. Doamna Neagu a venit ca pacienta mea în anul 2013. O las să povestească și o să mai intervin câte puțin. Bună ziua și vă mulțumesc frumos că m-ați invitat aici. Bineînțeles că am emoții, e prima dată când îmi spun povestea. Nu am crezut că e o poveste uimitoare din punctul meu de vedere. Am crezut că sunt binecuvântată de la Dumnezeu, că am reușit să trec peste acest diagnostic. Dintr-o familie cu 6 frați, dintre care 3 am fost diagnosticați. Primul frate care a fost diagnosticat a fost mult prea târziu și a plecat la Domnul. La 3 luni am fost și eu diagnosticată. Mi s-a spus că trebuie să merg de urgență undeva mai departe, adică București, Cluj, Iași, că situația este destul de compromisă și atunci, cunoscându-l pe domnul doctor din 2013, venind la el după o problemă, pierdusem o sarcină la 5 luni și domnul doctor atunci m-a ajutat și fiind deja în Institutul Oncologic, la el m-am gândit prima dată și bineînțeles că am și venit. Institutul Oncologic, acum nu știu cum l-ați vedea. Acum, eu nu reprezint Institutul Oncologic, dar dacă sunteți curioși, veniți o dată și vizitați Institutul Oncologic, să vedeți aglomerația. Să vedeți oameni care se așează pe 2 scaune să doarmă. Asta nu înseamnă că sistemul poate, nu. Sistemul nu mai poate. Sistemul inovează, dar inovează greșit. N-am nimic împotriva privatului. Numai că privatul a desprietenit medicii între ei. Eu cred că dacă un miracol se poate întâmpla, trebuie noi ăștia care încă mai avem... Pentru că, de fapt, medicina am învățat-o. De la cineva care a stat mai mult de vorbă cu mine, mai a șoptit ceva. Și eu, la rândul meu, cât pot șoptesc mai departe. Dar nu e obligatoriu pentru nimeni să ia de abune ceea ce eu fac. Acum, de pic, e vorba de muză. Doctor, povestiți-ne puțin de pacientă ca să avem firul epic. Deci a ajuns pacienta la dumneavoastră. A ajuns pentru că avea o tumoră la sân, mă cunoștea, avea 40 de ani și pentru că în orice condiție de genul ăsta trebuie să convingi pacientul că ceea ce face, a avut de ales între a face puncție la sân pentru a afla un diagnostic și după aia să urmă un anumit culoar de tratament sau să facem o excizie biopsie, adică să intrăm în sala de operație, să aflăm un diagnostic și după aia să fie acceptul de a face mamectomie și tot ce se face într-un astfel de protocol. Și femeia a ales mamectomia. Ce a făcut după aceea? Am fost operată de domnul doctor. Am venit din 4 în 4 zile la pansat de domnul doctor personal. După ce mi s-au scos firele și m-a prezentat domnului doctor oncolog, sincer, a fost cred că cel mai greu moment. Domnul doctor a zis, uite, asta este situația, va trebui să faci chimioterapie, radioterapie, vedem ce vin rezultatele de la imunohistochimie, ce or să spună, dacă e nevoie va trebui să faci și acel tratament hormonal și
După ce mi s-au scos firele, am mers cu domnul doctor personal la doamna doctor oncolog. Când am intrat pe acel hol, a fost, cred că, cel mai greu moment, pentru că erau foarte mulți pacienți. Aveau niște chipuri, cel puțin așa le-am perceput eu atunci, foarte triste, foarte închise, cu niște peruci hidoase. Era horror pentru mine, deci așa am perceput eu. Și în momentul ăla am făcut un pas înapoi. Domnul doctor m-a luat de mână și a zis, nu, trebuie să mergem înainte. Mi-am făcut curajul, am mers, mi-a zis, așteaptă aici, vei fi preluată de medic, voi vorbi cu el și aștepți până când te va chema. Bineînțeles că după discuția cu doamna doctor, am început chimioterapia, 8 ședințe am făcut. 8 ședințe înseamnă așa, la 20 de zile pacientul se prezintă și face tratamentul citostatic, în plus, pentru că avea deja imunohistochimie, făcea tratament antihormonal cu Zoladex și tamoxifen, adică tot ce trebuie unui om să simtă în întregime că se luptă împotriva și bolii oncologice. Și vă dați seama, se mergea și pe partea asta antihormonală. Ce-a făcut după tratament? Am terminat tratamentul, chimioterapia, eram în tratamentul hormonal, am fost redirecționată către radioterapie. Radioterapia am ales să o fac la noi pentru că mi era mai aproape să nu mai vin atât de mult. Eram deja foarte obosită. Chimio, știți foarte bine care cei care au trecut, că nu e ușor, este foarte greu. Câte ședințe de radioterapie? 25 de ședințe, dar s-au mai lungit pentru că se mai strica aparatul, a durat mai mult. Undeva în noiembrie am terminat chimioterapia, în martie, pe 6, am terminat radioterapia. După aia a urmat un control de rutină, undeva pe la sfârșitul lunii aprilie-mai. Acolo am făcut analizele de sânge, marcării, ecografiile și la ecografie mi s-a spus că sunt însărcinată. În 2 luni. În 2 luni. Deci eu am făcut radioterapie cu sarcina. Eram în tratamentul hormonal. Tratamentul hormonal înseamnă că ești în menopauză indusă. Și medical vorbind, nu ar fi fost posibilă această sarcină. Eu prima dată când am auzit, nu m-am speriat, doar am zis, este bine. Și doamna doctor s-a așezat pe scaun, tu îmi spui de copil, e vorba despre tine, noi nu discutăm despre el. Tu ai venit în acest cabinet să vorbești despre tine. Nu știu, discuți cu doamna doctor oncolog, mă depășește. M-am urcat sus pe secție la doamna doctor, doamna doctor m-a preluat undeva după ora 4, ecografia fiind făcută undeva pe la ora 9, au fost lungi acele clipe, doamna doctor mă vedea tot timpul făcând fețe, s-a speriat, a crezut că situația e foarte gravă. Eu, în momentul ăla, când am intrat și am vorbit cu doamna doctor oncolog, efectiv s-a ținut de scaunul să nu cadă jos. A fost un șoc. Și a început să developeze, ca și domnul doctor, să developeze situația. Stai puțin, pe ce dată ai terminat chimio, pe ce dată ai început radio, de când ești în hormonal, toate aceste situații, tratamente pe care eu le-am urmat. Și totodată în radioterapie am făcut și acele complicații care sunt de obicei, pneumonie. Și am făcut și un tratament foarte greu. Adică am urmat un tratament pentru această situație. În fine, erau foarte multe tratamente în acea perioadă pe care eu le-am făcut. Și doamna doctor oncolog mi-a zis, și ce vrei să faci? Dacă continuăm să păstrăm copilul și să-i facem lui tratament, vei muri tu. Adică vei avea tu probleme. Nu garantăm că tu vei putea să trăiești, pentru că imunohistochimia asta spunea că nu este posibil la o sarcină. Dacă îți facem ție tratament, îl omorâm pe copil, atunci ce hotărăști? Și am zis, oprim tratamentul. Și ok, atunci cum dorești tu. Și în momentul ăla am mers, bineînțeles, să fiu luată în evidență, ca să mă vadă un medic. Și toți m-au refuzat. Unii au spus că sunt deja aproape de pensie, e un caz mult prea complicat, nu vor să aibă complicații. Au fost mai mulți medici care m-au refuzat efectiv. Nu înțeleg de ce vrei să păstrezi acest copil. Pentru că nu ai nicio șansă. Se uitau pe ale mele diagnostice, nu ai nicio șansă, nu înțeleg. Și am zis, în momentul în care eu mă rog pentru viața mea, pot lua o viață?
Eu să... Aș vrea să vă întreb, ca să scurtăm povestea, că mai avem încă un invitat. Ați născut, aveți un copil. Am născut un copil perfect sănătos, naștere naturală și... Câți ani are? 5 ani și jumătate. Și dumneavoastră cum vă simțiți acum? Foarte bine. Deci, acum 2 luni și jumătate am fost operată de domn doctor, dar nu pentru... un fibrom și tulburări din acestea de vreme menopauză. Da, copilul s-a născut la Spitalul Filantropia, a fost asistat la naștere de o moașă. Bine, acum noi avem povestea noastră ca medici. Noi judecăm lucrurile prin experiența pe care ne dă viața. Acum nu pot să spun că ce s-a întâmplat cu doamna e universal valabil. E un caz unicat, am putea spune. Dar pe băiatul îl cheamă Ștefan Teodor, povestea este reală. Și dacă funcționează așa povestea românilor, care vor ca și în România să fie un miracol, ăsta poate fi anul îngerilor, la fel cum poate fi anul supraviețuitorilor în cancer. Este un copil special. Este un copil foarte inteligent. Și știe că mama lui a suferit de cancer? Da, știe și tot timpul se roagă la Doamne, Doamne și îi mulțumește. Și îi zice, mami, noi mergem astăzi la biserică să ne rugăm ca tu să fii sănătoasă în continuare, nu? Da, mami, da. Deci, de fiecare dată când vorbim de Dumnezeu, pentru că noi avem o relație mai specială amândoi și știm că unul Dumnezeu ne-a ocrotit pe amândoi, e cumva luminată la față și are o plăcere deosebită de a-i povesti, de a-i spune absolut totul. Deci, întrebările lui nu se mai termină. Vă mulțumim tare mult că ne-ați împărtășit acest caz interesant. Vrem să specificăm totuși că este unic. Eu cel puțin nu am mai auzit de astfel de cazuri. Nu încurajăm o practică obișnuită, dar nu a fost un alegerea mea. Probabil a fost alegerea dumneavoastră și iată o lecție de supraviețuire până la urmă. Mai avem aici o pacientă pe care aș vrea să o invit să ne povestească perspectiva dânsei. Înainte vreau să-mi cer mii de scuze. Vă respect pe toată lumea. La 3 trebuia să fiu la grup, pentru că mai am și activități parlamentare și îmi dă mesaj, hai mai repede să discutăm ordinea de zi și am câteva proiecte de la Comisia de Apărare și trebuie să le susțin în fața colegilor mei. Eu vă mulțumesc mult de tot pentru parteneriat, se strâmbă și bruză la mine, vă mulțumesc pentru parteneriat, vă mulțumesc că ați fost astăzi aici. Fiecare dintre noi avem o relație specială cu Dumnezeu. Ne rugăm așa cum ne-au învățat părinții noștri și cum simțim. Eu, ca și supraviețuitor de cancer, îl simt pe Doamne, Doamne, în fiecare dimineață lângă mine, pentru că dacă deschid ochii e o mare minune, înseamnă că mai am ceva de făcut. Încă mai am ceva de făcut. Și la mine, copilul meu, în fiecare seară și vă sfătuiesc să faceți. Îi mulțumim lui Doamne, Doamne, pentru 3 lucruri care ni s-au întâmplat în ziua respectivă. Și a doua zi ne rugăm la Doamne, Doamne, să ne ajute să mai facem 3 lucruri. Fiecare are povestea lui, experiența lui. Ce important este că ajungem să sărbătorim astăzi sau în fiecare an, în prima duminică, ziua supraviețuitorilor de cancer și că obiectivul nostru al tuturor este să fim cât mai mulți. Cât mai mulți să urcăm în acest tren al supraviețuitorilor. Mi-aș fi dorit să spun că anul trecut erau X supraviețuitori, astăzi sunt cu unul în plus, pentru că dacă în Planul Național de Luptă împotriva cancerului ne-am stabilit niște obiective, să scădem numărul cancerilor de sân cu 5%, să vaccinăm 30%, nu putem să dăm o cifră la numărul supraviețuitorilor de cancer, pentru că nu știm câți avem astăzi, că nu avem un registru, nu avem o situație. Vedem doar din statistici cum dispar anumite CNP-uri anual ca urmare a luptei pierdute de către diagnosticații de cancer. Eu vă mulțumesc mult de tot. Rămân în continuare deschisă. Îmi dați, dacă doriți, mesaje în privat. Ați primit acel cartonaș. Mi-aș dori foarte mult dacă e să dați un mesaj totuși, dacă nu sunt fetele mele și puteți să luați cartonașe, scrieți cu numele dumneavoastră un mesaj pentru pacienții oncologici și le voi publica pe Facebook personal ca mesaje ale dumneavoastră de încurajare, nu știu,
emoționale, ce simțiți dumneavoastră că trebuie să-i spuneți unui om care trece printr-un astfel de diagnostic. Eu vă mulțumesc și îmi cer mii de scuze, nu din lipsă de respect plec, dar ci pentru că șeful meu, că am un șef, liderul de grup, îmi spune, hai mai repede. Mulțumesc mult de tot, Doamne ajută! Și noi vă mulțumim din suflet pentru tot și mai avem doi speaker, cum vă spuneam, după care ne apropiem de sfârșit. Clarisa Iordache, președintele Asociației Eu și Endometrioza, care ne va explica despre legătura dintre endometrioză și cancer. Și apoi îl avem și pe domnul doctor Ibric, care a venit aici direct din sala de operație. Bună ziua și mulțumesc pentru invitație. Nu o să explic foarte multe despre legătura dintre endometrioză și cancer, ci am un mesaj din partea pacientelor cu endometrioză de la noi din asociație pentru supraviețuitorii de cancer și pentru doamna senator Nicoleta Pauliuc. Doamna senator Nicoleta Pauliuc, dragi supraviețuitori ai cancerului, această zi, așteptată probabil îndelung de majoritatea dintre dumneavoastră, este expresia unei normalități care onorează viața și pe fiecare individ în parte. Sunt deosebit de onorată și emoționată în același timp să mă aflu astăzi alături de dumneavoastră și să pot susține prin prezența mea aici pacienții care suferă de cancer, precum și pe supraviețuitorii cancerului, alături de pacientele cu endometrioză pentru care lucrez voluntar în ultimii 6 ani în România. Știți mai bine decât mine ce presupune un astfel de diagnostic crunt, ce impact emoțional devastator are, implicațiile la nivelul sănătății, al familiei și al productivității muncii. Știți cu siguranță mult mai bine decât mine, care am fost doar aparținător al unui pacient cu cancer, iar acum susțin pacientele care suferă de endometrioză și implicit pe cele care au pe lângă acest diagnostic și cancer. Alături de toate eforturile doamnei senator, sunt astăzi aici să vă transmit și personal, dar și în numele Asociației Eu și Endometrioza mesajul nostru. Vă auzim, vă vedem, vă suntem alături, știm că existați și aveți dreptul la acea viață pe care v-ați dorit-o atunci când ați aflat prima oară acest diagnostic crunt, cancer. Personal, mi-am ales ca misiune să fiu vocea pacientelor cu endometrioze din România. Astăzi vorbesc pentru ele, pentru cele 500.000 de femei din România care suferă de endometrioză, dar mai ales pentru acelea dintre ele care au și diagnosticul de cancer. Acele 1% din cazurile în care endometrioza poate evolua malign în cancer borderline, cancer ovarian sau cancer de colon. Atrag atenția acestui aspect deoarece acest procent este datorată de regulă neglijenței. Așa cum arată statisticile medicale, endometrioza evoluează uneori în cancer din cauza neglijenței femeilor care au reținere în a trata la timp și cu conștiinciozitate endometrioza, dar și a neglijenței medicale rezultată din mult prea precară cunoașterea endometriozei, întârziind astfel aplicarea unui diagnostic și a unui management optimal și corecte. De cele mai multe ori, aceste femei trăiesc zi de zi cu sabia destinului deasupra capului, jonglând printre medici, oncologi, ginecologi și tratamente care încearcă să le mențină pe linia de plutire. Uneori clachează, uneori renunță, dar de cele mai multe ori se luptă cu corpul lor, cu cei care nu le înțeleg, cu cei care nu le ascultă, cu cei care nu le cred, cu medicii, cu sistemul, cu viața. Se luptă și se agață clipă de clipă, cu îndârjire, de fiecare speranță. La fel cum fiecare dintre dumneavoastră ați tresărit șocați la aflarea acestui diagnostic și ați căutat poate an la rând medici potriviți, și noi, pacientele cu endometrioză, avem nevoie de profesioniști pregătiți și de susținere din partea dumneavoastră. Până acum 6 ani, când am înființat Asociația Eu și Endometrioza, în România abia se pronunța corect cuvântul endometrioză, iar de tratamentul acesteia se ocupau efectiv medici pe care îi numărai pe degete. Întârzierea diagnosticului corect ne poate pune tuturor în pericol viața, mai ales că odată cu el vine și lupta pentru supraviețuire. Însă nu totul în viață trebuie să fie o luptă, pentru că atunci când te lupți, corpul secretă aceiași hormoni care te-au adus inițial să dezvolți orice boală cronică, așa cum arată studiile de specialitate.
Viața în plenitudinea ei înseamnă bucurie, relaxare, pauze care stai răsuflarea, nu luptă. Când trăim zilnic în sistem de supraviețuire, avem toate șansele să dezvoltăm o boală care poate fi endometrioză sau oricare alta, sau poate fi chiar cea mai cruntă dintre ele, cancerul. Dumneavoastră care ați supraviețuit cancerului, ați înțeles că nu totul trebuie să fie o luptă, pentru că nimeni nu ne învață cum să trăim. Nu venim cu un manual de funcționare pe această lume, la fel cum nimeni nu poate ști mai bine decât fiecare dintre noi de ce anume avem nevoie ca să putem fi fericiți. Însă în fiecare clipă, de când ne naștem, suntem învățați să ne fie frică de viață și să ne adaptăm neobosit la un potențial pericol. Nu face asta pentru că o să ai de suferit. Ai grijă că oamenii sunt completați dumneavoastră. Nu ești suficient de bună. Mai învață, mai luptă-te, să devii cel mai bună, cel mai bun, cea mai bună. Iar mai târziu în viață devenim propriile noastre victime, ale fricii, ale propriei neputințe, ale celor din jur, ale unui sistem care ne alimentează la orice pas nevoia de siguranță, protecție și care ne speculează propriile slăbiciuni. Rețeta clară pentru o viață trăită mereu în luptă sau fugi. Dumneavoastră ați înțeles toate acestea la un moment dat și ați făcut ce ați știut mai bine ca să trăiți. N-ați știut atunci dacă va funcționa sau dacă va fi o bătălie pierdută. Doar v-ați luptat. Dar tocmai pentru că ați înțeles, la nivel subconștient cel puțin, că nu totul trebuie să fie o luptă în viață, tocmai de aceea ați câștigat-o. A fost pariul dumneavoastră cu propria existență și ați pariat totul pe ultima carte disponibilă. Ziua de azi, prezentul, mereu, aici și acum. Iar asta v-a adus vindecarea. Clipa pe care ați ales-o în detrimentul trecutului de victimă sigură sau a unui viitor incert în care vă proiectați inconștient altădată. Și pentru aceasta mă înclin în fața dumneavoastră, nu ca și supraviețuitor, pentru că asta mă duce cu gândul tot la o luptă crâncenă, ci ca și câștigători, drept învingători în propria viață. Cu multe sacrificii, cu enorm de multă suferință, ați transcens această lecție dură, dar ați câștigat. Ceea ce omagiem astăzi aici este tocmai puterea de care ați dat dovadă, hotărârea cu care ați decis că doriți să alegeți viața și nu doar să vă agățați de ea, curajul de a vă asuma propria evoluție și vindecare. Există speranță și în cancer, iar dovada vie sunteți chiar dumneavoastră în fața cărora mă aflu astăzi. Acești oameni hotărâți, demni, curajoși, pe care nimic nu i-a putut dobori. Nici greutățile vieții, nici provocările cu care v-ați întâlnit, nici boala și nici măcar moartea. Deși în cancer nu privim niciodată într-o cheie bună acest diagnostic, în ce privește malignizarea endometriozei, există, dacă putem spune, din fericire și o parte bună. Aceea că pacientele care primesc diagnosticul de endometrioză, dacă sunt monitorizate corect, ajung să diagnosticheze în fază incipientă un potențial cancer. Iar dacă acesta este borderline, există șanse foarte mari ca prin tratamentul potrivit și aplicat la timp să intre în remisie. La fel există speranță și în endometrioză, această boală căreia îi se mai spune în anumite țări cancerul care nu ucide. Iar speranța aceasta ne este dată în primul rând de ceea ce facem fiecare dintre noi, de noi, cei care am ales la un moment dat să câștigăm, nu doar să supraviețuim, să ne alegem pe noi și nu autodistrugerea. Această speranță este definiția dată de privirile dumneavoastră de astăzi și de toate demersurile pe care o mână de oameni de-a lungul timpului și le-au asumat drept misiune aici în România pentru toți pacienții cu cancer sau cu endometrioză sau care merită sprijin din partea statului, care merită să le fie respectat dreptul la viață, la servicii și tratamente medicale de calitate. Fie că se numesc pacienți, medici, politicieni sau activiști din ONG-uri, acești oameni, împreună, reprezintă chipul speranței, al încrederii că orice putem reuși atât timp cât ne propunem și lucrăm împreună pentru ce ne dorim să obținem. Vă felicit pentru acest împreună pe care l-ați creat astăzi. Vă felicit, doamna senator, pentru acest demers la care am avut onoarea să fiu invitată și aș dori să închei intervenția mea îndemnându-vă să vă sprijiniți în continuare unii pe alții, îndemnându-mă, domnilor și doamnelor parlamentari, dacă mai sunt aici,
domnilor și doamnelor medici, să ne unim puterile pentru toți cei care au nevoie de noi în această țară. Nu numai pentru binele pacienților cu cancer, dar și pentru celor care suferă de endometrioză și pentru al tuturor pacienților din România. Și spunându-vă doar atât, vă mulțumesc, dragi pacienți, pentru puterea voastră, pentru hotărârea și determinarea cu care ați ales să trăiți. Vă mulțumesc pentru viață, pentru tot ce ați construit și câștigat pe plan personal pentru dumneavoastră. Vă mulțumesc, dragi medici, politicieni și colegi din ONG-uri, pentru munca voastră prețioasă pe care o faceți în România. Vă mulțumesc pentru că în fiecare zi contribuiți la construirea unei Românii demne, sănătoase și din ce în ce mai conștiente. Vă mulțumesc, doamnă senator, pentru serviciul dumneavoastră, deoarece, așa cum spunea și Maica Tereza, la urma urmei, este doar între noi și Dumnezeu. N-a fost niciodată între noi și oameni oricum. A fost o onoare. Vă aud, vă ascult, vă sunt alături, vă cuprind, mă înclin. Așa. Și v-am zis atunci că nimic nu e întâmplător în viață. Întotdeauna cred că se cunoaște pe cineva, are o continuare, orice poveste. Când întâlnești pe cineva, îți iei ori. E un scop, aș spune eu, din întâlnirea respectivă. Nu vreau să plâng că am fost așa de demnă toată ziua astăzi. N-am plâns pe loc. Am depășit faza asta. Mulțumesc mult de tot. Nu mai e nebunie. Îți mulțumesc, dar să știi că de obicei noi suntem obișnuiți parlamentari să fim înjurați. Adică cu vorbele frumoase ne dau lacrimile. Mi-a spus asta mai rar. Prima oară când ne-am cunoscut. Nu de mine. Mulțumesc mult de mulțumesc. Tot. Încă o dată. Și deci v-am știut. Poate facem ceva împreună. Mulțumesc. Vă mulțumim și noi și trecem mai departe. Cum spuneam, îl avem pe domnul dr. Sorin Ibric, medic OMF la Spitalul Universitar de Urgență Elias, care ne va vorbi despre asocierea HPV în cancerele orele OMF. Și înainte de a vă da cuvântul, vreau să lansez o provocare și către domnul profesor Bogdan Păunescu, care văd că a rămas alături de noi până la sfârșit, să se gândească și să ne răspundă, poate e și ca o concluzie, cum vede inovația din perspectiva omului care s-a implicat și se implică în Institutul Oncogen din Timișoara. Dar până atunci, domnul dr. Sorin Ibric, vă rog. Apăsați, vă rog, pe una din taste. Okay. Perfect. Domnul Virgil Păunescu, am greșit, am zis Bogdan, îmi cer mii de scuze. Bună ziua, mă numesc Sorin Ibric, sunt medic primar, chirurgie maxilofacială, în cadrul secției de ORL de la Spitalul Academic de Urgență Elias. Auzind discursul antevorbitoarei, mă gândeam că, din cauza, să zicem mai degrabă, patologia malignă e parte importantă a specialității mele. Cuvântul cancer a devenit pentru mine, pentru colegi, poate ceva banal. Și îl rostim destul de ușor sau prea ușor în dialogurile noastre cu pacienții, până când acum vreo 6 ani a trebuit să-l rostesc către socrul meu. Din păcate era prea târziu. Acum vreo 5 ani, 6, către o verișoară de-a mea de 5 ani, care din păcate a fost prea târziu, și mă rog, ca să închei într-o notă optimistă, și către mama mea acum 5 ani, dar care este o supraviețuitoare. Bun, trecând mai departe, nu știu cum să dau slide-urile, se poate de aici sau... Le va da colega mea. Bun, câteva cuvinte foarte pe scurt, datorită orei înaintate, despre HPV-ul acesta și legătura lui cu patologia malignă în sfera OMF, adică ne referim aici în special la orofaringe. Mai departe, vă rog. Câteva imagini clinice, cum se poate prezenta o infecție HPV pe care este sau nu grefat o patologie malignă. HPV-ul acesta, odată grefat la nivelul mucoasei orale, în stratul squamos,
determină niște modificări și înleznește proliferarea malignă. De cele mai multe ori apare în sfera mea, în zona lingoală, datorită și căii de transmitere. Câteva imagini, nu știu cât se văd de bine, cu diversele forme, poate să fie polivalent sau o leziune unitară. Asocierea dintre infecția HPV și patologia malignă începe să fie studiată încă de acum 100 de ani, un pic următorul slide, vă rog, dar progresele apar cam de acum 40 de ani și mai ales după anii 2000, când sunt descoperite mecanismele de acțiune și, mă rog, începem să-l descoperim, să-l analizăm, să-l izolăm. Bun, sigur că apare în diverse forme, în general orofaringe, dar și nazofaringe și mai ales amigdalian. Mai departe, diverse studii au început să apară. Ne bucurăm că acum câțiva ani a apărut un studiu foarte bun la Stockholm, în care a fost inclus și un coleg de-al nostru, Orelist, plecat acolo, în care demonstrează prevalența în creștere a cancerului HPV la nivelul lojelor amigdaliene. Mai departe, vă rog. Au început să apară, sigur, studii pilot și în România. Din păcate, încă nu sunt extrem de bine, să zicem, standardizate ca să avem o constantă a rezultatelor și să putem compara diferitele metode de diagnostic și, mă rog, ulterior de tratament. Mai departe, vă rog. Ca în orice boală nou apărută, sau, mă rog, recent studiată, câteva zeci de ani, este, reprezintă o etapă foarte recentă în tratamentul unei patologii atât de grave. Dar colegii noștri din Australia s-au mișcat cel mai bine, chiar aș putea zice la nivel global, și au introdus politica de vaccinare atât la băieți și la fete. Și au reușit, acolo scrie undeva, că s-a redus cancerul cervical HPV pozitiv undeva până la o treime. Prin alte studii, au zis că ar fi chiar spre eradicare acest HPV pozitiv cancer. Da? Sigur că avem nevoie și de voci importante mediatice, care să fie ambasador, cum este deja Michael Douglas, care a avut un cancer amigdalian HPV pozitiv. Și avem nevoie de cât mai multă lume, nu numai noi medicii, să tragă acest semnal de alarmă ca să putem implementa măsurile de screening și de profilaxie necesare. Mai departe, căile de transmitere pot fi de la mamă la fătă, atât intraplacentar, cât și la naștere prin pasaj de la o mamă cu HPV pozitiv cervical. La adult, de cele mai multe ori, calea de transmitere este cea sexuală și, mă rog, există și calea iatrogenă, sperăm în diminuare drastică. Câteva imagini, cam cum se poate prezenta o leziune, o banală leziune pe limbă, care s-a dovedit a fi la o tânără pacientă, a putut fi HPV pozitiv și tumoră malignă. Sigur, în specialitatea noastră, tratamentul chirurgical este de primă intenție și tratamentul chirurgical este destul de agresiv. Vestea bună care se conturează este că această patologie malignă HPV pozitivă răspunde mai bine la tratament. Și această pacientă a fost și este în continuare o supraviețuitoare a luptei cu această patologie. Întotdeauna trebuie să-i testăm și partenerii de viață. Soțul doamnei s-a dovedit a avea și el o infecție genitală HPV pozitivă. Mai departe, o altă tânără pacientă, profesoară de limba engleză, câte țin minte, este o poză undeva la un an de zile de la intervenție, vedem lipsa recidivei, cum zicem, lipsa recidivei locuri regionale și, mă rog, stoparea bolii. Mai departe, bun. Examenul, diagnosticul final, prin diferite proceduri de fenotipare, genotipare,
care apar, care pot fi luate atât prin raclaj lingual, ceea ce înseamnă că se predează foarte bine la un examen de screening, să zicem, național sau larg răspândit în cabinetele de orele, dar chiar și în cabinetele de stomatologie, că ei au contact mult mai reprezentativ cu pacienții, sau direct din proba operatorie, dar deja vorbim de boala manifestă ca atare. Mai departe, sigur că diverse, cu cât avansează progresul în cercetarea asta genomică, așteptăm și noi rezultate ca să avem și un tratament ghidat, cel puțin în sfera mea, din câte știu până acum, nu există un tratament pentru HPV și ne folosim mai departe, vă rog. Ne folosim de vaccinurile existente care pot fi folosite și ca soluții terapeutice. Este disponibil Gardasil 9 pe piață și ar trebui să fie disponibil și chiar și prin medicul de familie. Câte știam. În concluzie, trebuie să avem un screening, trebuie să facem o profilaxie, sigur că asta orice medic, orice specialitate bate, să zicem, să nu zic chiar apa în pio pe aceste lucruri, dar sunt extrem de importante, ca să nu ajungem la pacienți din ce în ce mai tineri cu boala manifestă. O veste bună a fost că din 2018 s-a schimbat nomenclatorul de clasificare a patologiilor maligne în sfera OMF și ORL, în care au introdus inclusiv această entitate, tumoră malignă HPV pozitivă. Vaccinul reprezintă în continuare piesa de atac principală, atât profilactic la pacientele sau pacienții care au deja un HPV în ei, dar și la cei cu boala manifestă. Sigur că și deja, cred că prin de acum de vreo 15-20 de ani, cercetările au apărut. Totdeauna cercetări sunt multe și ne bucurăm de ele. Sperăm să se concretizeze în cât mai multe căi de atac profice pacienților noștri, ca să putem lăsa către viitor o medicină mai bună copiilor noștri. O medicină mai personalizată, să zicem așa. Bine, atât am vrut să vă rețin și vă mulțumesc în continuare pentru atenția de la această oră. Vă mulțumim și noi și ca o concluzie, cum spuneam, aș vrea să-i dau cuvântul domnului profesor Virgil Păunescu de la Timișoara să ne spună cum vede inovația din perspectiva cercetării românești. Până la urmă, Institutul Oncogen din Timișoara face cercetare. Vă rog! Mulțumesc mult de tot, mulțumesc organizatorilor, mulțumesc de invitație. Pare rău că ne-am lungit atât cât am rămas puțin. Eu sunt în cercetare de la intrarea în universitate în 94. În momentul respectiv, decalajul tehnologic între noi și țările avansate de circa 40-50 de ani, așa că prima noastră sarcină a fost să încercăm să recuperăm acest decalaj. Odată cu intrarea în Uniunea Europeană au intrat și fonduri consistente pe această linie. În momentul acesta aș putea spune că decalajul s-a redus mult, dar marea problemă este lipsa personalului. Toată lumea mă întreabă de ce nu ne-am dus în clinică, era simplu, în anii 90 puteți face orice. Și acum, trebuie să vă spun pentru cei care se întreabă de ce se dau banii în cercetare, că orice economist vă poate spune că cercetarea este principalul factor de dezvoltare a unei țări. Autostrăzi, investiții, tot ce vreți dumneavoastră, sunt factori marginali. China nu s-a dezvoltat pentru că și Coreea de Sud pentru că a investit în autostrăzi, nu pentru că au avut investiții de la zero, ci pentru că au crescut tehnologii, pentru că au avut cercetare puternică. Ești o țară puternic dezvoltată
în zona cercetării a tehnologiilor, atunci te vei dezvolta și economic. Altfel poți să ieși autostrăzi de toate și tot o piesă de desfacere pentru alții ești și în ritmul în care ne mișcăm noi în curând o să fim o piață de desfacere pentru țările, nu din Asia, că pentru alea suntem deja, pentru țările africane care se mișcă mai bine decât noi pe zona asta. În esență, ce încercăm noi la Timișoara este legat de, odată de recuperarea decalajului tehnologic, al doilea lucru de intrarea, dacă se poate, cât mai aproape în eșalonele de vârf ale cercetării europene. Din păcate, cu o floare nu se face primăvară și sunt foarte puține centre de cercetări în România la ora actuală, numai pe medicină. În general, oamenii pleacă foarte repede în străinătate, deși acum veniturile în cercetare sunt comparabile cu cele din străinătate. Ce putem noi face? În primul rând, ne-am făcut un centru, că l-am pe fonduri europene nou-nouți, la cele mai înalte standarde europene. Mai exact, m-am dus în Germania și am luat proiectul unui centru care atunci se dezvolta la Ulm, care are și facilități de microproducție GMP pentru a susține studiile de fază 1 și 2, care sunt foarte scumpe, și o microfabrică de medicamente și în rest se pot face cercetare. Acum cu cercetarea, acum stăm, avem toată tehnologia necesară ca să producem orice tip de chimeric antigen receptor, T-cell sau NK. Sigur că aici e o problemă pentru că aceste produse au intrat pe piață în 2018, au început cercetarea și dezvoltarea lor în 2010. Deci dacă te uiți pe Google Patent o să găsești că sunt 10.000 de patente numai unde să arunci un act de păr. Dar nu contează. Problema este să poți să fii la nivelul de a susține aceste cercetări, adică de a produce acei vectori cu care se face manipularea genetică a limfocitelor T și a celulelor natural killer care se atace specific celulele tumorale. Suntem de asemenea puși la punct de câțiva ani și tot așteptăm de aceasta aici legea medicinii personalizate, oncologie personalizate, putem face secvențializării de rutină de ani de zile în cancer. Aceste secvențializări dau o privire nouă asupra cancerului. Din punctul de vedere al aparatelor și al softurilor care prelucrează datele, nu e cancer de sân, cancer de colon, cancer de limbă și așa mai departe, e un cancer cu un anumit profil genetic, care profil genetic nici măcar nu este unitar pentru că populația de celule tumorale este amestecată și când încep tratamentul, încep și distracțiile pentru că celulele se selectează și se produc clone și modificări noi. Totuși, aparatele acestea au un mare avantaj pentru că oncologia românească, trebuie să spunem, dacă suntem cinstiți, este departe de ceea ce se întâmplă la modul general în străinătate, foarte departe, ca sistem vorbesc. Așa că mai fi câteva oaze de excelență, dar, repet, nu se face primăvară pentru populație cu oazele alea. Abia avem noi acces acolo. Atunci, această tehnicizare permite, după secvențializare, platformele de prelucrare informatică a datelor îți dau o listă de medicamente care este utilă, o listă de medicamente care nu este utilă, toate studiile clinice în desfășurare pe mutațiile care le ai tu în probă în lume, toate studiile și unde poți trimite pacientul să se înscrie gratuit, toate studiile care s-au terminat și cum s-au terminat, numai că asta nu e legal în România, pentru că trebuie de pacientului toate aceste date, el la oncolog se duce și oncologul nu poate ieși din protocoale, care oricum mai mult de 70% nu sunt foarte eficiente cât sunt ele de eficiente, deci oricum 30% din pacienți din capul locului se duc să facă terapie degeaba și sunt bani aruncați. Dar, în plus, dă și lista de medicamente de toate felurile, anticorp monoclonal, citostatice, molecule mici, care nu sunt indicate și care, chiar dacă se află în protocol, ar intoxica pacientul inutil. De asemenea, pentru că această zonă n-am reușit, suntem de vreo 5 ani pregătiți, dar n-am reușit să o depășim și am făcut sute de secvențializări, dar am renunțat să le mai dăm pacienților pentru că ei se deprimă când ajung la oncolog și constată că nu ne folosește la nimic analiza asta, în care își pun foarte multe speranțe.
Și atunci am trecut la următorul nivel, am început modelarea de vaccinuri personalizate în cancer, asta făceam de prin 2018, cam de atunci tehnologia, și mă refer la tehnologia informatică, la softuri, au avansat atât de mult încât e posibil pentru prima oară în zona aceasta de vaccinuri să obții un vaccin cu limfocite T absolut necesar în cancer sau un vaccin cu imunoglobuline care nu te ajută cu nimic în cancer și nu-i de dorit naturale, vreau să spun. Deci, de-abia din 2017-18 se poate obține un răspuns imun clar, așa cum dorești tu atunci când ai o țintă, sigur, cunoști și sistemul HLA al pacientului. Și asta a fost propunerea noastră în pandemie, doar că de la ținta era un proteină spike, loc de oncoproteină, iar de la HLA un individ le-am grupat, există o probabilitate și cu 11-15 peptide poți acoperi populația globului toate aproape toate HLA-urile. Și în momentul de față facem exerciții cu aceste, adică primim tumori în parafină, le secvențializăm, facem HLA-ul și scoatem o combinație de 10-12 peptide de 45 de aminoacizi. Să spun că și aici informatica s-a mișcat atât de mult încât în 2020 precizia acestor programe era de undeva la 30%, acum depășește 95%. Și atunci când era de 30% trebuia să comanzi 4-5 tipuri de peptide pentru fiecare specificitate HLA. Noi nu avem sintetizator de peptide, le comandai în Germania, veneau și le verificai pe celule. Oricum ar fi, trebuie să vă spun că povestea asta cu vaccinuri, cu constructe de tip CAR T-cell, nu poate să treacă de mediu peritumoral sau mediu tumoral. Pur și simplu, ele sunt mediu inhibitor și nu se întâmplă nimic. Progresul s-a făcut cu moleculele anticorpi, anticecoin receptor, care dezechilibrează cumva, inhibă inhibarea și dezinhibă, practic, funcționarea sistemului imun, care altfel ar fi eficient. Dar nu poate să treacă de mediul peritumoral. De aceea rezultatele care sunt acum comunicate în ceea ce se numesc imunoterapie în cancer, vaccinuri personalizate, nepersonalizate, sunt încurajatoare, dar încă nu sunt concludente pentru că a trecut foarte puțin timp de când, un an, doi, de când au fost ele puse pe piață, trei, pentru unele molecule și sigur, e posibil de acolo să vină rezultatul, dar nu știm încă. Deci, în zona aceasta suntem în momentul de față pe cancer. Avem studii cu privire la mediul peritumoral care, repet, este foarte greu de destabilizat și de trecut de el, nu poți să treci de el cu nimic, nici măcar cu citostatice. Radioterapia poate să treacă, dar există întotdeauna metastaze la distanță pe care nu le prinzi. Și în acest moment trebuie să vă spun că asistăm la o schimbare uriașă în domeniul cercetării. Eu mă joc pe acest ChatGPT împreună cu colegii de când a apărut varianta asta pe care poți să o cumperi, nu ai la liber, că aia nu e grozavă. Și trebuie să vă spun că aproape toată cercetarea din această perspectivă a inteligenței artificiale începe să-mi pară din ce în ce mai acut, ca fiind extrem de prăfuită, așa cum se desfășura ea până acum. Cam astea sunt lucrurile în linii mari. Sigur că avem multe teme de cercetare, suntem vreo 70 de oameni în institut și mai facem și mentorat pentru elevii de liceu și mai avem vreo 100 și ceva de elevi de liceu extrem de creativi care lucrează în această zonă.
Vă mulțumim mult de tot. Vă mulțumesc tuturor pentru participare, pentru prezența la acest eveniment. Iată, ne aflăm la finalul celei de-a treia ediții a dezbaterii Cancer Survivor 360, organizată de redacția 360medical.ro cu ocazia Zilei Naționale a Supraviețuitorilor de Cancer aici la Palatul Parlamentului. Vă mulțumesc din suflet și vă mai aștept să intrați pe online, pe site-ul 360 Medical, să ne urmăriți și la celelalte dezbateri. Alexandra Mâneilă este numele meu. Încă o dată, multe mulțumiri. La revedere!